in history, we have fought all over the world for democracy. But during the pandemic, manipulation and induced fear were raised to the highest level. However, enough people have kept their lucidity and the strength to see beyond the curtains of lies. We have said a categoric no to mandatory vaccination, and we were not wrong. We constantly warn about danger of losing freedom of decision and expression, and we were not wrong. We have in the room doctors, researchers, journalists from Canada, United States of America, Mexico, South Africa, United Kingdom, France, Spain, Belgium, Italy, and of course Romania. And they will tell you exactly how things are at the moment. Felul în care stau lucrurile în prezent. Însă, acum aș vrea să dau cuvântul unui specialist care se trezește în fiecare zi cu un gând la binele țării și la binele cetățenilor țării sale, care luptă pentru adevăr, justiție și dreptate. Președintele partidului nostru, doamnelor și domnilor, George Simion. Mulțumesc. Thank you. O să vorbesc în limba engleză, dacă nu se supără colegii noștri din România, foreign guests. Ladies and gentlemen, this is an historic event. Doamnelor și domnilor, este un eveniment istoric pentru România și sunt mândru să particip la acest summit. Experți, analiști, jurnaliști, renumiți de pretutindeni din lume sunt aici alături de noi și sunt dedicați libertății medicale și sunt dedicați în a spune adevărul întregii lumi. Am vrea să vă felicităm pentru lupta pe care o purtați. Lockdown-ul COVID-19 a reprezentat un eșec al politicii publice din domeniul sănătății. Mulți oficiali, specialiști, cercetători au venit cu inițiative în sectorul sănătății, dar aceste inițiative au eșuat. Guvernele de pretutindeni din lume au cheltuit miliarde pe vaccinuri, chiar pe boostere, care nu au adus beneficii sau au adus beneficii foarte puține. Nu au reușit să prevină infectarea cu COVID-19 și guvernul a refuzat în a fi sincer și în a oferi dovezi clinice populației atunci când vorbim de COVID-19. Aceeași administrație a folosit pandemia ca să facă achiziții de miliarde și pentru a reduce drepturile și libertățile cetățenilor. Toate acestea au fost făcute în numele binelui, proclamate de toți liderii guvernelor de pretutindeni din lume. S-au bazat pe benevolența cetățenilor, s-au făcut afaceri obscure de miliarde de dolari care au fost ascunse. În România am reușit să arătăm furtul produs de administrația din România sub numele COVID-19. Nu a fost ușor, dar românii au avut nevoie să afle adevărul. De asemenea, pandemia COVID-19 a deschis ușile către noi abuzuri făcute de autorități. Însă, în toată această cavalcadă de restricții au fost politicieni, doctori, experți și lideri de opinie, ca și jurnaliști, care au arătat curaj și au spus oamenilor adevărul.
Datele și informațiile prezentate în ultimii ani de personalitățile care sunt astăzi invitate aici au ajutat în a distruge toată această manipulare din ultimii ani și ne-au prezentat soluții pentru a depăși criza COVID-19. Ei au făcut acest lucru și în timpul crizei, dar niciunul dintre guverne nu au arătat aceste date populațiilor. Este o onoare pentru mine și vă urez aplauze pentru că ați prezentat, ați arătat curaj, dragi doctori și oameni de știință, cum ar fi domnul doctor Robert Malone. Doctorul Brian Bridle. Cum ar fi doctorul Pierre Cori. Și precum mulți alții care sunt prezenți astăzi, doctori magnifici, în care avem încredere, care și-au exprimat îngrijorările în ceea ce privește efectele pe termen lung ale crizei COVID. Așadar, aceștia au criticat public cenzura care a fost instituită sub numele sănătății publice. Niciunul dintre ei nu au dat înapoi. E vremea să-i ascultăm, să-i rugăm pe politicieni, să rugăm, să forțăm guvernele să-i asculte. Pentru că toate medicamentele, chiar și aspirina, au efecte secundare și acesta este un aspect pe care nimeni nu poate să-l nege. Tot ceea ce spun este că eu, în capacitatea mea de președinte al unui partid public din România, care se luptă cu restricțiile și care se luptă pentru libertate, eu mă bazez pe fapte și pe informații. De aceea sunt mândru să-i avem astăzi alături de noi pe acei specialiști care vor prezenta aceste informații publicului din România și publicului din alte țări. Deodată, în ultimele luni, vedem și ne confruntăm cu foarte multe breșe în acest zid al propagandei guvernamentale și vedem noi dovezi și noi informații dezvăluite. Acum avem dubii că datele care au fost ascunse, aceste noi informații, nu mai avem dubii că aceste informații sunt reale și sunt dezvăluite. În trecut, la un moment dat, s-a spus despre noi că suntem antivacciniști, conspiraționiști și ni s-au dat foarte multe etichete, din păcate. Nu avem conflicte financiare, conflicte de interese. Așa cum au foarte mulți reprezentanți ai guvernului. Noi am acționat corect și nu am manipulat. Aș vrea să clarific un aspect important, pentru că s-au spus multe minciuni despre noi. Noi nu suntem împotriva vaccinurilor, nu suntem antivacciniști. Vaccinurile au făcut foarte mult bine în timp și au salvat multe vieți de oameni, însă noi susținem libertatea actului medical. Fiecare persoană trebuie să decidă în ceea ce privește propriul corp. Așadar, puteți înțelege de ce am dorit să facem acest eveniment fantastic, să-l susținem în țara noastră, în minunatul București. Vă urez să aveți un summit extraordinar și datele pe care le veți prezenta în aceste zile în București să aducă la lumină adevărul care a fost ascuns de oameni de pretutindeni din lume în ceea ce privește COVID-19. Mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți! Thank you, Mr. President. Mulțumesc, domnule președinte. Acum îl invit în fața
Bun venit unei persoane care reprezintă societatea civilă și a intrat în politică pentru a lupta pentru o schimbare pozitivă în România. El promovează credința, familia, libertatea. Domnilor și domnilor, președintele CNC A.U.R, domnul Claudiu Târziu. Și pentru echilibru, fără ca oaspeții noștri să se supere, eu voi vorbi în limba română. Stimați oaspeți, dragi prieteni, mă bucur să ne aflăm astăzi aici și vă felicit pe toți că faceți posibil un astfel de eveniment împreună cu noi, un eveniment a cărui miză o vor înțelege și cei care poate astăzi se uită cu mirare la noi. Sentimentul care a fost dominant în timpul pandemiei de COVID a fost frica. Frica este instrumentul prin care libertatea este restrânsă sau chiar suprimată. Noua ideologie dominantă la nivel global se folosește de frică pentru a construi o nouă ordine mondială. Prin urmare, frica de boală, frica de sancțiuni, frica de moarte ne-au fost inoculate cu program în timpul pandemiei pentru a ajuta în cel mai mare experiment social de supunere care a existat vreodată la nivel planetar în anii 2020-2021. Ne-au înspăimântat pentru a ne determina să facem ce au vrut ei. Să stăm în case, să purtăm mască, să ne izolăm de cei dragi, să-i ocolim pe prieteni, să nu mai mergem la lucru, să nu ne mai ducem nici copiii la școală și să-i facem dependenți de mediul online, să urmăm tot felul de ritualuri, de la cele privind dezinsecția sau dezinfecția, cum vreți să-i spuneți, la intrarea în casă, un ritual care s-a dovedit inutil și până la urmă prostesc, până la modul în care aveam dreptul să ne salutăm. Poate vă mai aduceți aminte că n-aveam voie să ne atingem decât cu cotul. Prin frică ne-au făcut să acceptăm limitarea drepturilor noastre constituționale și a libertăților noastre firești. Și tot prin frică au încercat să ne oblige să ne vaccinăm. În România, din fericire, pentru că a existat Partidul A.U.R, obligativitatea vaccinării nu a putut fi impusă prin lege. Dar a fost o luptă foarte dură în care ne-au fost de mare folos opiniile dumneavoastră, ale oamenilor de știință adevărați, care nu ați cedat propagandei, nu v-ați supus dictatelor ideologice și ați spus adevărul așa cum datoria dumneavoastră era să spuneți adevărul. Dumneavoastră ne-ați dat argumentele cu care am luptat ca să ne apărăm în fața acestei ofensive draconice. Ce au vrut prin instaurarea acestei frici teribile? Au vrut să vadă până unde pot întinde coarda, până unde rezistăm, până unde vom ceda. Terorismul pe care l-au practicat cu program
este abominabil, de neuitat și de neiertat. Sigur, am depășit acel moment, dar el poate să se repete. O nouă criză poate fi declanșată oricând. Acum mecanismele lor sunt mai sofisticate, informațiile lor despre noi sunt mai multe, inclusiv cele privind fricile noastre, și pot să acționeze cu mai multă eficiență dacă nu vom fi pregătiți. De aceea, noi nu putem considera că suntem în afara oricărui pericol, că un astfel de episod nu mai este cu putință și trebuie să ne pregătim pentru a avea forța de reacție necesară și pentru a putea da riposta cuvenită. Este, întâi de toate, o luptă pentru drepturi și libertăți. Este o luptă pentru sănătatea noastră și este o luptă pentru apărarea normalității. Iată, deci, care este miza acestui summit de astăzi. Poate vor înțelege și cei care au privit organizarea lui cu scepticism sau cu un zâmbet în colțul gurii sau cu un comentariu răutăcios, că sunt destui din aceștia care altminteri pretind că mizează pe știință. De fapt, știința lor este propaganda. Închei aici, urând succes tuturor celor care vor vorbi și sperând că la finalul acestui summit vom avea mai multe argumente, mai multă tărie sufletească și mai multe mijloace de a ne apăra normalitatea. Vă mulțumesc! We thank you. And now, here in front of you will come someone. Noastră îl vom vedea pe un specialist care nu are nevoie de prezentare, pentru că e cunoscut pretutindeni în lume. Să îl aplaudăm pe doctorul Malone. Humanity.
asked to welcome you from the International Crisis Am Summit. fost rugat să vă spun bun venit la acest summit. Din partea organizatorilor, este plăcerea mea să vă spun bun venit la cel de-al 4-lea summit internațional dedicat pandemiei de COVID. Știu că ați venit de departe, din toată Europa, din întreaga țară. Organizatorii vă mulțumesc tuturor pentru devotamentul, timpul acordat și pentru curajul de a fi aici. Dar vrem să dorim, în primul rând, să le mulțumim, de fapt, membrilor Guvernului românesc pentru susținerea lor generoasă. Știu că vom petrece mult timp împreună, dar amintiți-vă că portretul și spiritul lui Vlad Țepeș este aici, în sală, și nu trebuie să îl chemăm să se roage de păstrarea agendei. Nu acum mult timp a avut loc primul summit la Roma, în Italia. Multe lucruri s-au schimbat de atunci. La acea întâlnire se putea vorbi doar despre medicamente și nu despre vaccin și efectele sale. Aceasta a fost prima întâlnire importantă internațională în care medicii și cercetătorii s-au reunit să discute despre moduri de succes pentru tratarea COVID-ului și pentru a elimina spitalizarea și moartea prin protocoalele introduse. Cel de-al doilea summit a avut loc la Franța, în Marseille, și s-a discutat pe atunci despre măști, lockdown, tratamente și despre vaccin. A fost un succes. Cel de-al treilea summit a avut loc la Parlamentul European de la Bruxelles și acele videoclipuri au fost văzute de miliarde de ori. Cu ajutorul dumneavoastră, sunt încrezător că cel de-al 4-lea summit va fi un pas înainte care va ajuta atât România, dar și întreaga lume să înțeleagă ce am experimentat, ce am trăit împreună și să ne îndreptăm către un viitor mai bun pentru noi toți. Și acum discursul meu introductiv. Dragi prieteni, dragi români, dragi medici, nu vin aici să vorbesc despre reglementările în domeniul medicamentelor susținute de organizații globale și foarte multe organizații non-guvernamentale. Nu aș vrea să vă vorbesc despre asta. Au trecut 4 ani de când a apărut virusul coronavirus, care a fost produs în laborator și a fost finanțat de Guvernul Statelor Unite și a fost pus în aplicare împreună cu Partidul Comunist Chinez. Haideți să ne gândim la cele mai noi date referitoare la această abordare centralizată de sus în jos. Cercetători precum dr. Jessica Rose de aici, de astăzi, au estimat că morțile din Statele Unite asociate intervențiilor nefarmaceutice și intervențiile medicale impuse au depășit 500.000, așadar 500.000 de morți în zadar din cauza acestor politici guvernamentale. Propaganda la nivel de guvern și CIA ne-au influențat pe toți și ni s-a spus că au murit 1 milion de americani din cauza acelui virus care a apărut în Wuhan la o piață alimentară. Această propagandă, în cooperare cu echipa doctorului Neil Ferguson de la Colegiul Imperial din Regatul Unit, ne-au spus iar și iar că rata fatalităților cauzate de COVID este de 3,4%. Această rată a fost folosită pentru a justifica apariția medicamentelor și a vaccinelor care au fost aprobate printr-un proces de reglementare grăbit și care s-au dovedit să nu fie eficiente și nici sigure. Și au fost transmise toate aceste metode medicilor și publicului. Au fost impuse într-o manieră centralizată de sus în jos, printr-o combinație de cenzură, propagandă ca de război, stimulente financiare perverse, supresia medicamentelor și
a produselor folosite și o hărțuire pur și simplu a medicilor pentru atacarea și prevenirea celor care vor să vorbească împotriva acestor măsuri care au fost luate. Și ca un contrast, datele din Suedia, o țară care a refuzat să introducă aceste politici și care a fost ridiculizată adesea pentru că nu a urmat aceste politici susținute la nivel mondial, a demonstrat că rata fatalității din cauza COVID era de fapt 0,026%. În niciun caz cei 3,4% menționați anterior. Și pe atunci, așa se spunea, nu-i așa, când a început în 2019, când a început jocul acesta de COVID, că rata de 3,4% va ucide foarte multe persoane. 0,026 comparativ cu 3,4%. Iată ce diferență. Și dacă luăm datele suedeze în considerare, se estimează că morțile totale din Statele Unite, din cauza virusului de COVID, au fost doar de 171.000 și nu 500.000, așa cum se spunea. Haideți să ne uităm la ultimele date care au fost folosite pentru produsele de tip booster. Când a apărut vaccinul booster, nu mai era vorba despre o urgență medicală. Și nivelul, de fapt pandemia cumva se ameliorase la nivel mondial. Starea de urgență declarată în Statele Unite a fost încheiată în mai 2023. Aceste produse au fost cumva create la îndrumarea FDA și au fost făcute cumva estimativ pentru următorul val de COVID ce avea să vină în toamnă. Atunci când aceste produse au fost pregătite pentru procesul de autorizare, varianta pentru care se lucrase dispăruse deja și a apăruse o alta, una nouă, care era asociată cu alte simptome clinice care erau acum nu mai puternice decât o răceală comună. Și pe atunci FDA și CDC s-au bazat pe mostre luate de la șoareci și au făcut teste pe șobolani pentru a se asigura că aceste boostere erau cumva acum funcționale și pe noua variantă proaspăt apărută, dar nu ne-au spus nimic despre rezultate. Și așa au justificat aducerea pe piață acestor noi vaccine tip booster pentru copii, adolescenți și adulți. Imediat după aceea, guvernul a început o campanie în Statele Unite care a rezultat la un total de absorpție de 7% aplicabilitate de vaccin booster în rândul adulților și mai puțin în rândul copiilor. Acum, în contextul acestor produse problematice, adică vaccinurile, vedem o variantă nouă de vaccin. HV.1. Această variantă incorporează elemente din tulpina Delta și este rezistentă anticorpilor neutralizatori. Nu există date care să indice că HV.1 este neutralizată de anticorp și nici de boosterul existent acum pe piață. Ce demonstrează acum acest lucru la nivel istoric este că aceste vaccinuri, chiar dacă sunt susținute de FDA și ei spun că le-au dezvoltat după 10 de ani de fapt și pe care le-au pus pe piață într-o stare de urgență, nu pot ține pasul cu aceste virusuri respiratorii de tip ARN, care, așa cum s-a prezis, sunt acum mai infecțioase, dar și mai puțin nepatogene. Iată, răspunsul global de acum 4 ani, cu siguranță, a fost un eșec total. Haideți să ne gândim acum la ultimele informații referitoare la aceste tehnologii și puritatea vaccinurilor.
FDA, întrebat de mai multe agenții de presă, a negat pur și simplu riscul pentru adulți și a spus că nu există motive de îngrijorare pentru aceste produse tip vaccin și că ele ar afecta în vreun fel ADN-ul. Și FDA spune că nu există niciun motiv pentru retragerea acestor vaccinuri de pe piață, pentru că după administrarea acestora nu s-au înregistrat efecte adverse și niciun fel de modificări reziduale la nivel ADN. Dar cu toate dovezile lor, ei susțin în continuare că vaccinul este sigur și fără nicio problemă. Asta susține și Europa și Canada. Dar, pe de altă parte, foarte multe studii arată că Moderna este conștientă la nivel de firmă de potențialele efecte adverse și particulele care duc la genotoxicitate, care duc, și citez din Moderna, duc la probleme inclusiv mutații genetice care pot duce la activarea genelor supresoare ale tumorilor. Practic, asta spune Moderna, producător de vaccinuri. În contrast cu această tragedie asociată abordării de sus în jos, care a fost susținută și promovată de atâtea guverne, de organizații globale și ONG-uri, astăzi vom auzi prezentări și mărturisiri ale oamenilor de știință și vom demonstra cum abordarea de jos în sus, pe concentrarea pe simptome și pe dovezile medicale existente pentru prevenirea acestor boli, este mult mai folositoare și mai eficientă decât o abordare de sus în jos. Grație celor curajoși și care vor să vorbească despre adevăruri medicale, lumea devine tot mai conștientă că propaganda din timpul crizei de COVID și abordarea de sus în jos centralizată a fost una fraudulentă și a fost folosită pentru multe scopuri, inclusiv financiare. Cu toții am fost cumva martorii celei mai mari propagande și campanii de război existente vreodată în istoria modernă. Am fost cu toții martorii unui peisaj surrealist și adevărul a fost cumva cel al bogaților. Practic, bogații au deținut adevărul și atât. Dar adevărul a devenit subiectiv. O poveste subiectivă, promovată și propagată de parteneriate. Oamenii din România înțeleg foarte bine despre ce este vorba, ei înțeleg fascismul, înțeleg ce înseamnă un guvern totalitar foarte bine. Între parteneriate publice și private, state, ONG-uri și media, această campanie este una foarte importantă. Am văzut această operațiune a Statelor Unite, care de fapt este în derulare de prin anii 40. Ei sunt oponenții noștri. Libertatea medicală și autonomia este foarte importantă, dar și mai importantă este suveranitatea personală și libertatea. Dacă guvernele nu vor să le dea cetățenilor capacitatea de alegere, atunci integritatea lor devine inexistentă și suntem cu toții la risc de a fi lobotomizați pur și simplu funcțional. Suntem niște servitori pur și simplu și nu persoane cu voință proprie care au propriul destin. Permiteți-mi acum încă un moment în care să spun despre literatura de specialitate care ne vorbește despre efectele adverse asociate acestor produse. Am pregătit împreună cu ceilalți medici o listă de 750 de studii științifice care vorbesc despre efectele adverse. Dr. Trozy a pregătit o altă listă de 1000 de referințe verificate care sunt găsite și pe site-ul lui. Lista aceasta de efecte adverse este cumva în
contrast uriaș cu cele 6.000 de publicații care ne îndeamnă să ne vaccinăm. Deci, 6.000 de studii de propagandă care vin din mediul academic. Acestea se împart în mai multe categorii: problemele de sănătate, autoimunitate, probleme de coagulare, miopericardită, boli neurologice, boli oculare și alte efecte adverse, inclusiv moarte, probleme ce țin de reproducere, probleme musculare, infarct, tahihardie, trombocitopenie, care contribuie iarăși la problemele de coagulare, tinnitus, acel sunet pe care îl avem în urechi, și probleme legate de coloana vertebrală care pot duce chiar și la paralizie. Este vremea să îngropăm aceste idei și politici totalitare care ne sunt impuse pentru a avansa interesele corporative globale, și apărarea libertății medicale este un loc bun de început. În încheiere, nu uitați niciodată înțelepciunea lui Sfântului Augustin. Adevărul este ca un leu, nu trebuie să-l aperi, trebuie să-l eliberezi și o să se apere singur. Așadar, fiți voi leul și nu victima. Mulțumesc pentru timpul acordat. First of all, let me say that Dați-mi voie să vă spun că este o onoare și un privilegiu să vorbesc aici în fața dumneavoastră după profesorul Robert Malone, adevăratul inventator al tehnologiei RMN. A câștigat premiul Nobel pentru medicină. Nu, ar fi trebuit să câștige premiul Nobel pentru medicină. Ar fi meritat acest premiu Nobel. Mulțumesc, domnule profesor Malone. Am mulți prieteni români în Italia care au călătorit în întreaga lume, au vizitat foarte multe țări. Pentru mine este prima dată să vizitez România și îmi place foarte mult. Am prieteni în București, prieteni importanți. Chiar un pictor celebru, doamna Maria Margareta, care ar fi trebuit să fie astăzi aici, dar din păcate a avut un mic accident. Alteța sa, prințesa Hohenzollern a României, nepotul sau nepoata regelui Carol al II-lea. Dragă Andreea, chiar mi-a scris la un moment dat bunicul ei a spus: dragă Andreea, dacă când voi deveni rege, iată-ți, voi lăsa o adevărată moștenire. Și ea, ulterior, chiar mi-a spus că și-ar dori să devină contesa Transilvaniei. Iată, aici, în România, mă simt acasă. Chiar dacă este a doua oară când vizitez România, dați-mi voie să mulțumesc reprezentanților din Parlamentul României care au organizat acest eveniment și care mi-au oferit onoarea să vorbesc organizatorilor. Suntem la 4-a ediție după Roma, Paris, Bruxelles și acum, iată-ne în București. Astăzi
Este o zi importantă pentru mine, nu doar pentru că sunt aici, ci pentru că marcăm un centenar. Mama mea a murit când eram cercetător în tinerețe și mi-a transmis o adevărată cultură, mama mea și tatăl meu Pietro. M-au învățat absolut orice. M-au învățat să gândesc critic, să caut adevărul, libertatea și dreptatea și să caut tot timpul drumul către excelență. Aș vrea să le mulțumesc. De aceea sunt aici, după ce am salvat mii de vieți în ultimii ani. Datorită puterii politicienilor din lumea vestică, suntem în această criză economică, în această criză socială și, iată, pandemia. În țările vestice s-a resimțit cel mai grav și le-a impietat libertatea, mai ales doctorilor și mai ales prevederile pe care au trebuit să le respecte doctorii și foarte multe obligații impuse. Așadar, suntem aici împreună pentru a lupta împotriva acestor obligații. Au fost milioane de decese, 200.000 în Italia și doctorii au protestat pentru că majoritatea acestor vieți ar fi putut fi salvate, mai puțin de 10% în protocoalele dumneavoastră. Iată, multe vieți ar fi putut fi salvate, de aceea suntem aici astăzi. Eu am salvat aproape 10.000 de vieți începând din martie 2020, însă lucrez în medicină de 40 de ani și salvez vieți. Și am alături de mine colegi extraordinari și 3 dintre ei sunt reprezentanți în cadrul Parlamentului European și practic în martie 27 martie 2020 a avut loc prima recomandare de tratament preventiv la care și eu am achiesat. Așadar, doctorii în lumea întreagă prescriau deja rețete pentru prevenirea problemelor ulterioare cauzate de COVID. Așadar, de aceea sunt aici pentru a vă spune toate aceste lucruri. Poate îmi spuneți că am fost un doctor curajos, dar toți am fost curajoși și ne-am făcut datoria. Nu curajul a fost cel care ne-a mânat, ci datoria și responsabilitatea de a salva vieți. Cuvântul curaj, aproape la fel și în italiană și în alte limbi latine, combină două cuvinte din limba latină, inimă și acționa. A acționa din inimă, asta înseamnă curajul și noi am acționat cu inimile noastre, cu dragoste. Da, suntem doctori curajoși, dar mai presus decât curajul, suntem oameni liberi care acționează cu propria minte și nu în funcție de obligațiile impuse de guverne. A fost introdus un ghid și protocol acum 30 de ani cu intenția de a standardiza foarte multe măsuri, chiar pacienții care nu aveau acces la instituții mari primeau cea mai bună îngrijire. De atunci a existat o creștere exponențială în malpraxis, astfel încât s-a născut medicina defensivă și s-a explicat că urmând aceste ghiduri, dacă doctorii nu ar fi urmat sau ar fi urmat ghidul în mod corespunzător, atunci nu ar fi avut loc accidentele sau decesele. Așadar au apărut ghidurile și din ce în ce mai mulți oameni au început să moară fără riscuri majore de sănătate.
Dar atunci când am acționat în afara ghidurilor și am tratat sute de mii de pacienți, dacă acționăm în afara acestor ghiduri și pacienții mor, riscăm să facem închisoare. Suntem într-un moment în care doctorii au început să renunțe la libertățile lor, la conștiința lor și anume la datoria de a respecta principiul Hipocrate. Dar cine sunt cei care au impus aceste ghiduri? Birocrații care au autoritate, oameni înțelepți care stau la birourile lor și care nu se întâlnesc cu pacienții, nici la marginea patului, nici în clinici. Și toate acestea bazate pe dovezi publicate, nu au consultat aceste dovezi. Jurnalele științifice și companiile farmaceutice urmăreau aceste publicații medicale de renume atunci când veneau cu medicamente pe piață. Însă, fiecare spital sau clinică universitară deținea biblioteci uriașe. Existau foarte multe cercetări înainte de a se publica un medicament. Eu personal am petrecut foarte mult timp citind aceste publicații. Mă simțeam liber. Însă, ulterior lucrurile s-au schimbat pentru că au apărut companiile mari farmaceutice care au început să financeze aceste centre de cercetare. Societatea științifică în zilele noastre acum este finanțată de cine? De marile companii farmaceutice. Înțelegeți probabil că ghidurile sunt în mod indirect scrise de marile companii farmaceutice care au interese în a-și promova propriile medicamente și ca acestea să fie incluse în ghiduri. Și doctorii, dacă nu urmăresc și nu urmează acele ghiduri, riscă să-și piardă libertatea. Așadar, unde este liberul arbitru? Haideți să ne întoarcem la ce se întâmplă astăzi. Codul etic al Asociației Medicale se schimbă. În Italia, ROMCO, Colegiul Național al Doctorilor, se schimbă. Codul etic în ceea ce privește vaccinarea se schimbă. Știm că vaccinurile sunt administrate oamenilor sănătoși ca să nu se îmbolnăvească. Dacă un doctor recomandă o soluție împotriva oricărui vaccin, oricărui pacient cu orice fel de patologie, riscă înlăturarea sa din braslă și pierderea libertății și pierderea gândirii critice. Însă jocul continuă. În anii recenți, iată, sarcinile birocratice s-au triplat pentru doctori, așadar doctorii nu mai au timp astăzi să viziteze pacienții. În criza COVID li s-a recomandat doctorilor să nu se ducă la pacienți să-i viziteze, să nu le dea tratamente, ci să-i trimite la spital atunci când situația se înrăutățea. Dar n-a fost de ajuns. Există riscul ca anumite națiuni democratice și ministerele sănătății să gândească cu conștiința critică la ceea ce trebuie să facă. Practic, suveranitatea acum aparține companiilor mari farmaceutice. Nu are rost să vă spun cine finanțează pe cine. Așadar, pandemia a fost un punct de plecare și ministerele sănătății din fiecare țară au căpătat din ce în ce mai multă putere și pot impune măsuri obligatorii, vaccinare obligatorii, lockdown. Sunt așadar națiunile membre la OMS au această delegare
Însă jocul nu este suficient pentru ei. Au apărut reglementări votate care duc la alte obligații și restricționări ale libertăților. Sunt multe mecanisme subtile de impietare a libertăților și toate acestea, din păcate, se bazează pe o mare majoritate care forțează populația să se adapteze. Este un joc foarte grav și este o situație convenabilă pentru ei, pentru că ei nu consideră că fac lucruri împotriva pacienților sau lucruri care să le pericliteze sănătatea. Telemedicina și inteligența artificială care sunt promovate, să clarificăm. Acestea sunt doar instrumente. Inteligența artificială este doar un instrument. Nu este nici bun, nici rău, depinde de modul în care îl folosim. Dar, în opinia dumneavoastră, care ar putea fi posibilitățile tehnologice de a implementa date cu ajutorul inteligenței artificiale? Cine stă în spate? Industria farmaceutică. If you ask for a diagnosis, Dacă întrebi inteligența artificială despre simptomele tale, o să-ți dea un răspuns referitor la o patologie poate pe care nici nu o ai. Un exemplu bun este hipercolesterolul, care a fost folosit adesea pentru prescrierea de statine. Așadar, vorbim despre o patologie pe care s-ar putea să nu o ai, ți se prescrie un medicament de care poate nu ai nevoie, care s-ar putea să aibă și efecte adverse. Medicul nu va mai avea libertate. Imaginea aceasta a medicului va fi anulată, pur și simplu. Poate va rămâne doar o persoană pe viitor care să apese pe butoane pentru confirmare și validare. Să fie science fiction? Nu, dragi colegi. Este o realitate. Deja există. Și se numesc Care Pods. Forward Health, o companie fondată în 2016, deja a deschis astfel de centre în care poți să te duci, corpul îți este scanat, se face un algoritm care practic înlocuiește medicul. CarePod este o cabină, de fapt, cu un touchscreen și o voce prietenoasă care îl ghidează pe pacient prin multe verificări, controale, practic, de cardiologie, pentru diabet și așa mai departe. Toate au loc și sunt dezvoltate de inteligența artificială, care oferă și diagnostic și prescrierea unui medicament. Există și un medic, dar el este la distanță, care doar validează rezultatele oferite de inteligența artificială. Abonamentul costă $99 și ai în acești bani vizite virtuale nelimitate. Convenabil, nu-i așa? Deocamdată există 25 de unități. Domnul Adrian Owen se așteaptă să se instaleze încă 230 de astfel de unități în câțiva ani. Și peste alți câțiva ani vor fi 10.000 de astfel de mașinării. La asta se așteaptă directorul. Trăim așadar în vremuri de restriște, dar ne așteaptă unele și mai grele. Dragi colegi, curajoși, cercetători, medici din toată lumea și dumneavoastră, stimați parlamentari, luminați din România, trebuie să acționăm acum.
sau vom fi pur și simplu masacrați. Vă mulțumesc pentru atenție. Thank you to the gracious members of the European Parliament. Mulțumesc membrilor de aici care s-au ocupat de acest summit. Mulțumesc organizatorilor, membrilor guvernului și celor care susțin dialogul complex pe teme medicale și științifice. O să încep punându-mă pe mine însumi sub jurământ. O să folosesc această versiune electronică a Bibliei de pe telefon. În fața lui Dumnezeu și cei prezenți de aici, jur să spun adevărul și doar adevărul. Așa să mă ajute Dumnezeu. Sunt profesor asociat pentru imunologie virală. Toți experții de aici au simțit atacurile celor care se pretind a fi experți. Cu toții pot vorbi foarte multe ore pe această temă. În numele colegilor mei o să vă prezint câteva informații referitoare la informațiile false în numele sănătății publice. O să vă vorbesc dintr-o perspectivă canadiană, dar și ceilalți colegi ne vor spune că această strategie de dezinformare a fost folosită la nivel de lume și o să vă vorbesc despre cum am luptat noi în Canada și despre domnul Timothy Caulfield, care a luptat împotriva dezinformării. Nu este medic, ci este specializat în drept, este specializat în identificarea de dezinformare, este profesor la Universitatea de Stat din Canada și are mai multe misiuni la activ pentru căutarea adevărului în general. Guvernul canadian i-a oferit și o medalie pentru tot ce a făcut împotriva dezinformării în timpul pandemiei și el în continuare luptă pentru aceste adevăruri. Referitor la impactul socioeconomic al științei și dezinformare, a fost publicat într-un document numit Fault Lines, un document care vorbește despre libertate de expresie și acest document ne spune că multe țări, inclusiv cele europene, sunt top la nivel mondial în ceea ce privește dezinformarea. Comisia Europeană a identificat că dezinformarea este o provocare și că atât Uniunea Europeană la nivel de comisie cât și statele se luptă împotriva dezinformării. Și se pune întrebarea, care sunt arbitrii care decid ce este dezinformare și ce nu? Se vorbește despre experți, între ghilimele, care să decidă cine deține adevărul sau nu. Dar, din experiența mea și a celorlalți specialiști de aici, este că acești experți sunt, de fapt, oameni de caracter slab, care sunt cumva influențați să emită o părere sau alta. Și am
emis la început această ipoteză că această știință a dezinformării este doar o pseudo-știință. Trebuie să vorbim despre date, nu-i așa? Atunci când analizăm aceste elemente de dezinformare, am ascultat foarte multe prelegeri și m-am uitat și în literatura de specialitate. Există foarte multe dovezi care arată că discursul public al cercetătorilor este o metodă eficientă pentru a contracara dezinformarea. Acest lucru funcționează și când vorbim cu persoane care nu au încredere în științe. Pentru că privitorii pot să aibă subiecte de discuție chiar dacă nu au expertiză în acel domeniu. Când vine vorba despre dezinformare, dacă nu iei parte la discuție, acesta ar fi lucrul cel mai rău, cu cel mai prost efect. Adesea, cei care vorbesc despre adevăr, adesea nu vor să acuze experții care dezinformează, nici să-i cheme la discuții politice sau publice, chiar dacă există posibilitatea de a vorbi în fața unui public. Dar, încă o dată, amintiți-vă, dacă nu luați parte la discuție, acest lucru este cel mai rău. Iată strategii pentru distrugerea metodelor de dezinformare pe ecran. M-am uitat și eu pe rețelele de socializare ca să văd cum sunt aplicate aceste legi, reguli, în special când vine vorba de discuții publice. În Canada s-a vorbit, domnul Timothy Caulfield a vorbit adesea despre mesajele acestea de dezinformare, a făcut adesea capturi de ecran din diverse documente și a explicat cum și de ce dezinformează. Iată o informație acum pe ecran despre o știre publicată de BBC care spune așa că cardiologii spun că din cauza vaccinului împotriva COVID există riscul de morți pe motive cardiace. Iar domnul Timothy Caulfield a găsit această știre și s-a opus ei cu totul. El a scris, iată, nu, și a postat această imagine. Nu-i așa? Foarte multe informații. Mă bucur că cercetătorii noștri fac asemenea demersuri academice. Dar haideți să vedem cum răspund câteodată oamenii de știință atunci când li se spune că nu au spus ceva veridic, greșit, șoftează. Încă o dată fascinant, iată ce răspunsuri ne dau. Hai să vorbim despre dovezi științifice și despre a fi autentic atunci când emiți mesaje. Iată, Timothy Caulfield a scris, dragi antivaxeri, nu vă faceți și voi cercetările voastre. De fiecare dată când vorbim despre prostiile pe care le scoateți la iveală, nu trebuie să vă dăm și o listă cu referințe că vaccinurile funcționează. Ce înseamnă asta? Că știința ne este oferită fără știință în spate. Iată, comportamentul acestor așa ziși experți nu este edificator, dar este nevoie de o singură persoană pentru a începe aceste dezinformări. Încă o dată, să ne aducem aminte de raportul acela Fault Lines. Iată, un alt expert, Jean-François Clich, spune că există un efect zero al vaccinurilor asupra atleților din colegiile americane. Se pare că nu avea de-a face această afecțiune
cu vaccinul și mai degrabă era asociată bolii de COVID în sine. Așadar, rezultatele sale spuneau că, de fapt, nu există nicio conexiune între boala de COVID și afecțiunile cardiace în rândul atleților. Încă un mesaj dezinformator. Domnul Caulfield însă a distribuit foarte multe mesaje false. Mulți americani zicea el, cred în teoria conspirațiilor și avalanșa de date legitimizează această ipoteză și este important să știm despre ce ne spun acum experții în baza datelor pe care le au. Domnul Mai are un panou de bord dedicat dezinformării care analizează informațiile de pe internet. Acel tip de fact-check se verifică dacă datele sunt adevărate sau nu. Iată rezultatele compilate din ultimii 3 ani. Din cele 3742 de afirmații care au fost evaluate, doar 15 au fost adevărate, adică 0,4%. Și această verificare este încă o dată o dovadă a dezinformării din industrie, de la nivel de industrie. Dacă aceste documente, aceste funcționalități de tip fact-check sunt false și nu funcționează, asta tot înseamnă că dr. Philip Mai găsește cumva informații cel puțin problematice. S-a vorbit despre domnul Caulfield și despre cum dovezile și rezultatele la care a ajuns el sunt false și s-au oferit referințe. Se pare că nu s-a investigat niciodată activitatea proteinelor spike din corp și că totul s-a rezumat la o frază pe care au folosit-o în rezumatul studiului pe care l-au făcut, care a dus la concluzia că nu există imunopatologie și că nu există dovezi pentru această boală. Iată și încă un exemplu al unei întregi organizații care se luptă cu problema dezinformării și creează și promovează la rândul lor informații false. Dashboard-ul de care v-am spus înainte nu are nicio funcționalitate pentru corectarea informațiilor găsite a fi greșite. Practic, informațiile acelea rămân așa cum au fost transmite. Este important să vedem că aceste programe de tip fact-check, care verifică adevărul, sunt, de fapt, folosite pentru a promova gândirea de grup, sunt nepotrivite și sunt de adesea nerealiste. Câteodată, cercetătorii sau aceste dispozitive, aceste aplicații de tip fact-check verifică informații care au fost deja trimise către revizuirea egalilor și de aceea publicul trebuie să ceară informații în timp real și nu după ani de zile după ce au fost emise. Iată un exemplu, mai mulți colegi de la mine de la universitate au scris într-o scrisoare publică că am răspândit informații false într-un interviu. Am spus că proteina S ar putea fi transmisă de la mamă la bebeluș. Am făcut cercetare, dar colegii mei au transmis publicului fără nicio altă dată că proteina spike generată de vaccin nu trece prin laptele matern.
Iată, la cele două documente publicate în jurnale academice, se pare că cei 88 de colegi ai mei au reușit să răspândească informații false la nivelul publicului și că publicul a ajuns într-o situație în care nu putea să discearnă ce este adevărat și ce nu. O să vă arăt cum această interfață este foarte problematică. Iată aici sistemul canadian, care este fondat pe credința că persoanele care lucrează în sănătate publică își fac treaba așa cum trebuie, cu bună credință și că sunt persoane de încredere. Și se spune că cei care fac cercetări, iarăși, nu trebuie să fie chemați niciodată în instanță să dovedească că faptele pe care le declară sunt adevărate sau nu. Dacă probele juridice se bazează pe aceste mesaje publice, trebuie să ne gândim dacă agențiile caută să reprezinte cel mai bun interes al publicului, pentru că multe corpuri de reglementare sunt în această tranziție de a fi finanțate. În loc să fie finanțate de contribuabili, sunt finanțate de alte companii cu alte interese, pentru că aceste companii plătesc taxe masive organelor de reglementare, ceea ce înseamnă că există riscul de a pierde interesul public. Și iată, există o descreștere și în ceea ce privește nivelul de siguranță al medicamentelor introduse. Există multe avertismente care apar în urma consecințelor folosirii unor medicamente introduse. Multe organe de reglementare au adoptat mai multe modele. Agenția Europeană primește 90% de fonduri din industrie, 96% iată, din partea Asociației de Farmacii și companii farmaceutice. Din ce în ce mai multe îngrijorări sunt exprimate de oamenii de științe. Atunci când oamenii de știință își exprimă îngrijorări și distrug carierele, și experții în știrile false și în dezinformare, din păcate, sunt finanțați de companii și instituții cu interese în acest sens. Cum putem să identificăm aceste dezinformări? Există experți în acest sens și sunt foarte mulți specialiști care arată acest adevăr trist. Trebuie să existe o protecție împotriva cenzurii, pentru că e important să fie demascate aceste finanțări, aceste mecanisme, însă ei își pierd ocupația și sunt discreditați, sunt considerați ca fiind neprofesioniști și promotori ai dezinformării. Așadar, discuții deschise sunt descurajate în ceea ce privește sănătatea globală. De dragul sănătății publice globale, e important să apărăm informațiile bazate pe date reale și să susținem investigarea acestor mecanisme, acestor organe și e important ca acestea să fie aduse în fața justiției. Vorbim de foarte multe referințe științifice. Cenzura nu trebuie să fie promovată și nici acceptată, pentru că sunt foarte mulți oameni de știință care vin cu dovezi din ce în ce mai multe că sistemul imunitar nu poate funcționa natural și există foarte multe dovezi în acest sens că sistemul imunitar a fost periclitat, este periclitat și nu toate persoanele răspund
răspund la fel în urma vaccinării. Iată, avem aceste materiale. Doamna Lewis a menționat a suferit un deces groaznic pentru că sistemul imunitar a reacționat într-un mod nefericit în fața vaccinului. Practic ne aflăm într-un mare pericol atunci când deciziile de viață și de moarte sunt luate pe aceste principii, fără a se înțelege faptul că sistemul imunitar este diferit de la o persoană la alta și este nevoie de investigații multiple înainte de a lua o astfel de decizie în ceea ce privește vaccinarea. A fost plăcerea mea să vă vorbesc și îl chem pe scenă pe colegul meu. Jason Christoph. Ladies and gentlemen, can we take a moment? Doamnelor și domnilor, putem să avem un minut de tăcere în amintirea celor care au murit, în memoria celor care au murit sau celor care au fost grav afectați. I would also like to say, aș vrea de asemenea să vă spun, îmi doresc ca Dumnezeu să vă binecuvânteze, să binecuvânteze România, oamenii din România, pentru tăria pe care ați avut-o, pe liderii din România și Dumnezeu să binecuvânteze această structură minunată care a făcut posibil evenimentul de astăzi. Mulțumesc foarte mult! Mă numesc Jason Christoph și astăzi voi avea următoarea prezentare, mass media versus medicina, și voi încerca să vă vorbesc despre răspunsul guvernului în ceea ce privește criza COVID pe baza virologiei clinice sau virusologiei clinice sau psihologiei comportamentale. Dacă mass media are puterea de a lua decizia pentru noi prin utilizarea grupurilor de tacticilor de presiune de grup, dacă ne pot forța să luăm decizii logice care să fie împotriva interesului nostru, al celor iubiți sau al comunităților, dacă publicul a fost expus manipulării psihologice sau oricăror acestor tactici. Următoarele slide-uri vor arăta un material video care va demonstra puterea presiunii de grup în modificarea comportamentului uman. We don't want to be saved wrong.
I hope people could hear that. Sper că ați putut I know auzi. they couldn't hear it too clearly. Știu că nu se But aude the prea results clar, of the ASH conformity experiment were dar shocking to say the least. rezultatele acestui experiment au fost șocante, pentru că 50% dintre participanți s-au conformat presiunii de grup și au oferit răspunsuri eronate, majoritatea știind că răspunsurile sunt greșite. Și, practic, cei care au răspuns în secret, pe hârtie, au răspuns corect. Cei care sunt anonimizați, într-adevăr, s-au conformat mai puțin presiunii grupului, însă, practic, cei care pot da răspunsuri corecte sunt adulți funcționali, definiție conform terminologiei psihologice. Doar 25% dintre subiecți au rezistat acestei presiuni de grup. Oamenii care s-au conformat presiunii de grup și au oferit răspunsuri eronate au fost persoane cu un nivel de educație mai scăzut și aceștia sunt mai pasibili în a se supune autorității celorlalți datorită faptului că le pasă foarte mult de felul în care sunt văzuți de ceilalți. Mai sunt și aceste persoane infantile, nedezvoltate emoțional și, practic, aceste persoane sunt foarte conformiste și societatea de adulți care acționează, vorbesc și gândesc precum copiii nu poate supraviețui. Practic, sunt și alți factori care cresc conformarea față de presiunea grupului. Cu cât mai mare este frica unei persoane, cu cât mai pasibil este de a se conforma la presiunea grupului, cu cât mai mare este frica unei persoane, și ne referim aici la câțiva factori chimici, cum ar fi cafeina, alcoolul și alimentele de proastă calitate, cu atât presiunea grupului este mai mare și cu atât mai mari sunt schimbările la nivel cerebral. Frica, practic, reduce gândirea critică și crește nivelul de conformare, crește emergența unui comportament ilogic și irațional. Clar, răspunsul este da în urma acestui experiment condus în 2020. Așadar, au fost făcute multe studii asupra felului în care pot fi manipulate comunitățile și Just Merlo, autorul cărții cu acest nume, menționează despre controlul psihologic și manipularea. Dr. Malou menționează de asemenea că atunci când dresăm un animal, este foarte bine să îl antrenăm în izolare, să-l dresăm în izolare, departe de haite sau de alte animale. Merlu, mai departe, a studiat și a menționat că controlul minții unei persoane are loc mult mai eficient atunci când există confuzie și când victima este derutată. Edward Bernay, autorul cărții Propaganda și cristalizarea opiniei publice, explică că grupul nici măcar nu ar trebui să exercite presiune pentru a schimba felul în care gândește o anumită persoană. Este important ca un individ doar să perceapă puterea unui grup imaginar pentru a se conforma la un grup imaginar, la acel grup imaginar. Alte moduri în care poate fi folosită frica pentru a controla publicul sunt cercetări, sindromul Stockholm, la care a făcut referire psihiatrul Nils Berger după ce a avut loc un jaf de 5 zile în Stockholm, Suedia. Au fost luați ostatici persoane care lucrau la banca respectivă și au fost supuse fricii și unui stres și unei traume intense
Sigur, un mod de răspuns a fost atașamentul de abuzatori, tocmai datorită fricii de represiuni. Așadar, s-a făcut corelarea cu experimentul din 2020. Oamenii s-au conformat nu pentru că avea logică ceea ce impunea guvernul, ci dintr-o frică mai mare de a nu se întâmpla ceva mai grav. Așadar, experimentul Melbourne ne arată că mai mult de 50% dintre subiecții cercetării au executat ordinul de a omorî sau de a răni o altă persoană atunci când au resimțit autoritate sau când a fost în preajma unei persoane cu un titlu sau chiar cu un halat de laborator. Deci vorbim aici de prezența unei persoane cu aparentă autoritate, cu un titlu sau cu un halat. Așadar, oamenii au simțit nevoia să-și elibereze furia, să-și ventileze, drept pentru care au fost de acord să omoare alte persoane. Așa s-a întâmplat și în experimentul COVID. Iată, sunt oameni care au acceptat să se autodistrugă. Practic, iată un model de presiune a grupului și control psihologic major. Organizații precum Case Age, un grup de consiliere pentru situații de urgență și International Beat Corporation au folosit manipulare psihologică de stil nudge în timpul crizei COVID pentru a-și promova rezultatele dorite, rezultate care deserveau doar o singură parte și vedem fotografiile relevante. Am fost izolați precum experimentul cu animalele, care pot fi dresate mai eficient când sunt izolate. Și, practic, frica a fost indusă, aceasta fiind resimțită la nivel limbic. La nivel limbic este generat răspunsul automat. Practic am fost dresați precum animalele de către instructorii noștri care au vorbit prin intermediul mass media, televiziunii. Așadar, ne-a fost inoculată această manipulare prin mass media și iată, foarte multe cercetări au fost făcute, multe aspecte sunt documentate, oamenii se conformează fără prezența unui factor. S-a creat confuzie, au fost transmise mesaje contradictorii, de asemenea, mășile nu au fost necesare la început, așa cum ni s-a spus, apoi au început să fie necesare, apoi pasul 3, dacă nu te conformai și nu purtai mască, existau represalii. De asemenea, au fost transmise din ce în ce mai multe mesaje care au indus frică în ceea ce privește felul în care atacă virusul. S-a creat confuzie. Confuzia este fundamentul controlului minții, conform doctorului Merlot. Apoi s-a vorbit despre expunerea publică a celor care s-au opus vaccinării și a existat un nivel de 50% de conformare la presiunea grupului, comparativ cu 12% nivel de conformare atunci când persoana respectivă a luat decizii conform propriilor credințe. Acest ciclu al terorii și perioadele mai normale de pace și de tratament, iată, conform doctorului Mărlu, au fost închise afaceri, magazine, foarte multă confuzie a avut loc pe mai departe. Ciclul terorii a fost continuat și cu ajutorul organelor și instituțiilor administrative, cum ar fi poliția, care a indus sindromul Stockholm, conform căruia oamenii au tendința să rezoneze mai mult, să atașeze de abuzator.
Încă o dată rămâne întrebarea și apare întrebarea dacă răspunsul guvernamental la COVID s-a bazat pe tactici psihologice sau pe alte tipuri de interese pentru că a fost compromisă moralitatea, etica. Trebuie să revigorăm aceste principii de la nivel social, de jos în sus. Este important să aducem în fața justiției toți acești conspiratori și toate aceste mecanisme de coerciție, tocmai pentru a nu trece niciodată pe mai departe prin acest tip de manipulare guvernamentală general, tocmai pentru a avea grijă ca binele să câștige. Mulțumesc foarte mult! Ladies and gentlemen, Doamnelor și domnilor, este o plăcere să fiu aici în România. Sunt avocată și vin din Italia și mi-aș dori ca cetățenii italieni să se opună acestor măsuri așa cum au făcut-o românii și de aceea trebuie să vă spun că suntem într-o situație incredibilă. Vorbim despre democrație în România, dar ea a dispărut în mare parte din țările din Uniunea Europeană. Sunt aici ca să vă vorbesc despre restricții, despre anularea libertăților și a drepturilor, în special la nivel de Uniune Europeană, pentru că România face parte și din Uniune. Voi încerca astăzi să vă vorbesc în special despre riscul abuzului de putere pe care noi îl resimțim ca cetățeni ai Uniunii Europene. Vom vorbi așadar astăzi despre regândirea măsurilor care sunt aplicate la nivel mondial de către OMS. Motivul declarat este să ne pregătim cu toții pentru pandemii viitoare, dar, de fapt, ceea ce încearcă OMS este să preia cumva suveranitatea statelor noastre atunci când vine vorba despre crizele medicale. Despre ce vorbim? Așadar, reglementările internaționale din domeniul sănătății deja sunt implementate. Ele vor fi modificate și regândite la anul în mai și se va vota prin majoritate simplă. Aceste amendamente vor intra în vigoare la 12 luni după implementare, adică la 1 iunie 2025, cu excepția cazului în care statele membre OMS vor respinge aceste amendamente. Vă voi explica după aceea modul în care Uniunea Europeană, prin Consiliu și Parlament, deja au decis să urmeze modificările acestea internaționale și aceasta este, de fapt, problema noastră principală. Mai există și al doilea aspect, tratatul, care trebuie să fie trecut cu o majoritate de 2/3 și apoi acest tratat trebuie ratificat la nivel național de fiecare stat. Așadar, riscul adevărat pentru noi este
această modificare a reglementărilor internaționale din domeniul sănătății, pentru că aceste noi prevederi vor intra în vigoare automat, fără să mai treacă prin parlamentele noastre naționale, și o să mă concentrez astăzi în discursul meu pe proiectul acesta de amendamente la nivel internațional. Care sunt acum așteptările pe care le avem? Ei bine, pierderea suveranității, măsuri disproporționate, lipsa proprietăților sau pierderea proprietăților și pierderea sănătății. Cum mai exact? Vă voi explica, vom vedea articolele acum care vor fi modificate. Articolul 12 va fi modificat, în care se menționează că puterea va fi una de tip autoritar și în continuare se va decide astfel în sistem autoritar dacă avem de-a face sau nu cu urgențe, situații de urgențe. Și este o problemă internațională, dar și regională. Mai exact, această urgență de sănătate publică, potrivit anexei 12 a acestui regulament internațional, va putea să declare, practic, în stare de urgență în cazul unui cluster de infecții severe în care transmisiunea de la om la om nu poate fi exclusă. Ce înseamnă asta, această definiție? Adică persoana, acest director general, are puterea absolută de a decide, pentru că orice virus, în mod natural, se transmite de la om la om, așa cum ne spune definiția. Și vedem că articolul 12 și anexa 2 vor introduce mecanisme pentru o mai amplă putere pentru OMS, asta însemnând că deja în ultimii ani am fost martorii declarațiilor OMS care au fost făcute în lipsa dovezilor științifice, așa cum au făcut când au declarat situația de pandemie, și avem un comitet sau o agenție care se ocupă de problema pandemiei acolo de mai mult de 3 ani. Este important să subliniem faptul că se vor introduce noi principii, principiul unei singure sănătăți. Acest principiu a fost deja votat la nivel de Uniune Europeană și la ce se referă? Principiul unei singure sănătăți înseamnă că decizia OMS va acoperi orice fel de politică. Așadar, OMS are posibilități nelimitate de declarare a unei situații de pandemie, așa cum am văzut de fapt deja. Și ce înseamnă asta pentru noi, cetățenii Uniunii Europene? Vă aduceți aminte de vaccinurile împotriva COVID care au fost autorizate într-un mod neconvențional în baza unei decizii din 2006. Această reglementare a fost folosită într-un mod eronat, deși ea prevede că
Medicamentele pot fi autorizate în mod convențional pentru a fi folosite în situații de urgență atunci când OMS declară aceste situații de urgență. Asta înseamnă că pe viitor, când vom avea această putere autoritară a directorului general de la OMS să decide dacă există o situație de urgență sau nu, vom fi în situația în care să autorizăm astfel, în mod condiționat, așa zisele vaccinuri și mai târziu o să vă explic cum Uniunea Europeană va reforma în mod complet legislația din domeniul farmaceutic. Vor legaliza, practic, tot ce au făcut până acum ilegal. Va avea loc, așadar, o revizuire a sistemelor de testare și de autorizare a medicamentelor și așa numitelor vaccinuri. Și acest lucru va deveni normalitate. Așadar, este important să spunem că recomandările emise de OMS nu vor mai fi doar recomandări și atât, pentru că vedem că au șters pur și simplu cuvântul fără obligație din articole. Am văzut deja că în multe țări, din fericire nu în România, multe state au urmat ad literam ce s-a spus de la nivel de OMS și de aceea noi ne așteptăm că dacă pur și simplu se elimină această frăzare, nu este obligatoriu din recomandările de la OMS, nu o să mai avem nicio șansă să cerem în instanță anularea acestor măsuri inumane care ne sunt impuse de sus. Se prevede înființarea unui comitet de implementare și altul pentru conformitate care vor verifica dacă statele membre OMS introduc aceste regulamente internaționale modificate. Consecințe pentru noi ca cetățeni europeni. Avem regulamentul 2371 din 2022 al Parlamentului Uniunii Europene referitor la amenințări transfrontaliere în domeniul sănătății și aici va avea iarăși loc o modificare în urma tratatului și amendamentelor de la OMS. Statele membre ale Uniunii Europene au declarat deja că vor urma și vor aplica ceea ce va fi decis în mai în anul viitor și această decizie nu a fost niciodată comunicată cetățenilor europeni. Este o nebunie. Așadar, vedem că Uniunea va lucra îndeaproape cu OMS pentru semnarea sau obținerea unui acord ca răspuns al crizelor ce vor fi și vor crea împreună un nou instrument legislativ care să complementeze reglementările de sănătate la nivel internațional și Uniunea de asemenea va susține eforturile de implementare și conformitate cu aceste regulamente internaționale ce vor fi create. Așadar, ce s-a aplicat din noiembrie anul trecut? Iată, nu doar referitor la bolile transmisibile, ci de asemenea amenințări la nivel de climă, de exemplu, sau evenimente care ar putea reprezenta
urgențe la nivel internațional și pot implica acest regulament internațional de sănătate. Găsim aici definiția sistemului de o singură sănătate. Este o abordare, încă o dată, multisectorială, care presupune că dacă s-ar declara, de exemplu, o urgență climatică, în baza acestui regulament, OMS poate anula pur și simplu drepturile noastre și libertățile noastre fundamentale, după cum spuneam, chiar și în cazul unei crize climatice. Iată, Comisia împreună cu statele membre și cu OMS vor crea un cadru de răspuns și vor crea, practic, un plan referitor la crize și pandemii la nivel de Uniune. Există deja o obligație de la 27 decembrie 2023 pentru fiecare stat care trebuie să transmită Comisiei rapoarte bazate pe, iarăși, deciziile luate la OMS. Consecințele pentru noi, ca cetățeni europeni, sunt acestea. Avem recomandarea 1339 a Consiliului referitoare la aderarea la rețeaua de certificare de sănătate digitală stabilită de OMS. Așadar, indiferent de dovezile științifice, conținutul documentelor publice ale EMA și faptele provenite din ce s-a întâmplat în ultimii ani îndeamnă Comisia Europeană să adopte o rețea de certificări digitale de sănătate care nu este folositoare și potrivită, de fapt, pentru scopul indicat. Ce este important să zicem aici este că EMA a declarat de la început că nu există nicio dovadă că vaccinurile anti-COVID vor preveni transmiterea virală și nivelul de pericol pe care persoanele vaccinate îl vor resimți. Asta înseamnă că există documente și informații despre care statele nu vorbesc, pentru că cetățenii au auzit, de fapt, numai minciuni. Ce găsim în acest raport de evaluare? Concluziile referitoare la eficiența clinică. EMA a publicat un document la 19 februarie 2021 referitor la Comirnaty, și EMA a declarat că momentan nu se cunoaște dacă vaccinul protejează împotriva infecțiilor asimptomatice sau dacă are vreun impact asupra transmiterii virale. Fostul președinte al Republicii Italiene a spus populației doar atât: dacă nu vă vaccinați, o să muriți și alți oameni o să moară și ei din cauza voastră. O mare, mare minciună. Iarăși, nici durata pe care suntem protejați în urma vaccinurilor nu se cunoștea. Asta declara EMA. Iată, nu s-au făcut aceste studii pe grupul de control înainte de a aduce aceste substanțe pe piață. Dar acum mai există un document extrem de important care va fi prezentat marți, săptămâna viitoare, la Parlamentul European într-o conferință de presă. Este scrisoarea, răspunsul EMA cererii unui grup de parlamentari și acolo putem să găsim această declarație foarte importantă în care EMA
confirmă că vaccinurile de COVID-19 nu au fost autorizate niciodată pentru prevenția transmisiunii virale de la o persoană la alta. Așadar, vaccinarea obligatorie, acel pașaport verde, certificatul verde pe care l-a impus Uniunea Europeană, toate acestea nu sunt bazate pe dovezi științifice. S-au introdus doar instrumente de coerciție false și atât. Ce confirmă EMA? Este foarte important și o să vă citesc acum. EMA a răspuns acestui grup de parlamentari referitor la indicațiile de autorizare. Ați spus că în baza indicațiilor, vaccinurile ar trebui să fie doar administrate persoanelor care își doresc protecție personală și nu sunt autorizate pentru scopul de a reduce ratele de transmitere și infectare. De asemenea, spuneți că indicațiile nu se aliniază cu cele promovate de companiile farmaceutice, politicieni și profesioniști. Aveți dreptate atunci când spuneți că vaccinurile de COVID-19 nu au fost autorizate pentru prevenirea transmiterii de la o persoană la alta. Indicațiile au fost doar pentru protecția individului vaccinat. Informațiile despre produs spun așadar că vaccinurile sunt pentru imunizarea împotriva COVID-19 și, de asemenea, EMA spune că există această problemă a lipsei datelor referitoare la transmiterea virusului. EMA va continua să fie transparentă referitoare la utilizările acestor vaccine de COVID-19 și vor identifica aceste zone în care va trebui să abordeze neînțelegerile cauzate anterior. Și iată, acest lucru trebuia făcut de la început, atunci când Italia, de exemplu, a introdus acest Green Pass pentru persoanele vaccinate și Parlamentul a introdus aceste certificate. Unde era EMA atunci? Unde era doamna Emmer Cook, care a semnat această declarație în 2021? Pentru că în 2021, așa cum știți, Parlamentul European și Consiliul au introdus, așa cum știm, aceste certificate digitale COVID și iarăși acestea au fost niște măsuri false pentru că nu exista niciun motiv pentru a face diferența între persoanele nevaccinate și cele care au fost vaccinate împotriva COVID-19. Foarte important, iarăși, de subliniat este că demnitatea umană și drepturile fundamentale trebuie introduse în aceste amendamente ale reglementărilor internaționale și să asigure incluziunea. Asta înseamnă că cu toții noi ar trebui să avem aceleași rate ale vaccinării. Foarte important aici este să încă o dată subliniez faptul că OMS și Uniunea Europeană vor combate așa numita dezinformare în modificarea acelui regulament. Putem să vedem că aceste părți trebuie să colaboreze pentru dezvoltarea de măsuri pentru a preveni răspândirea de informații eronate referitoare la evenimentele legate de sănătate.
Foarte important este să subliniem pentru noi, în calitate de cetățeni europeni, este că la nivelul Consiliului Uniunii Europene deja s-a decis pe 29 noiembrie anul trecut că se va începe cu această cenzură completă și puteți găsiți toate aceste informații în partea dreaptă a ecranului. Au decis așadar, pentru că au concluzionat că vaccinarea împotriva COVID-19 este unul dintre cele mai folositoare instrumente pentru prevenție. Au decis așadar să facă tot felul de evenimente de conștientizare a importanței vaccinării cu parteneriate din sectorul educațional, parteneri sociali și acțiuni în mass media, centrându-se în special pe responsabilitatea și rolul platformelor sociale. Din câte știm deja, avem actul digital la nivel de Uniune Europeană, așadar cenzura a început deja. Dar lucrurile se vor înrăutăți și mai departe. În mod evident, dacă nu luptăm cu aceste lucruri și dacă nu reușim să oprim aceste lucruri care ni se întâmplă, nu vom mai avea pur și simplu democrație, ea va fi anulată, pentru că este evident, dacă ajungem într-o situație de cenzură absolută în care acest director general de la OMS poate să decidă nu doar dacă există sau nu informații false, ci și măsurile ce vor fi implementate. Încă o dată este important să spunem că acest director general și grupul de experți va decide toate măsurile ce vor fi implementate, iar statele vor urmări orbește aceste recomandări care vor fi obligatorii pe viitor. Așadar, iată o încălcare crasă a drepturilor fundamentale la nivel internațional și aici avem articolele referitoare la Declarația Universală a Drepturilor Omului. În mod evident au uitat să se refere la ele. Toate aceste legi la nivel internațional sunt garantate. De exemplu, avem separarea puterii care este amenințată, nu ne vom mai bucura de protejarea drepturilor omului, nu doar referitoare la aspectul ce ține de sănătate, ci, așa cum v-am spus înainte, această abordare a unei sănătăți unice înseamnă că totul este acum amenințat. Și nu mai avem acest principiu al statului de drept, al legalității. Este amenințat cu totul, democrația ne este amenințată și interzicerea cenzurii este amenințată. De fapt, aici aș spune că la nivel de Uniune deja experimentăm cenzura la un nivel incredibil. De aceea, la nivel de Uniune Europeană, suntem într-o situație foarte dramatică. Așa cum am văzut deja, s-au luat decizii foarte importante referitoare la regulament în Parlament și la Consiliu.
Așadar, iată, Consiliul a declarat că apare acum o nouă ordine globală atunci când vine vorba despre sănătate și că guvernanța la nivel global va necesita o nouă centrare pentru dezvoltarea unui sistem multilateral de răspuns și că se va obține consens în timpul summiturilor G7 și G20 și Consiliul alături de Comisie au mai declarat că Uniunea Europeană se vor ocupa de procesul de umplere de goluri în domeniul sănătății pentru a asigura coerența în acțiuni. Încă o dată, Uniunea Europeană lucrează la un sistem autoritar. Asta va necesita cooperare cu sectorul privat, cu organizațiile filantrope și cu ceilalți actori implicanți pentru a susține această strategie. Încă o dată, abordarea unei sănătăți unice la nivel european reprezintă și o chestiune de climat și este parte, iarăși, din competența OMS. Ce înseamnă asta? Orice este posibil, orice măsură, orice consecință, chiar și în sectorul economic, din cauza acestei abordări a unei sănătăți unice care a fost deja aprobată la nivel european. Cred că mi-am depășit deja timpul alocat, dar trebuie să mai menționez încă un risc foarte important pe care îl avem acum în fața noastră, referitor la această revizuire a legislației în domeniul medicinei la nivel de Uniune. Deja am văzut acest abuz atunci când a venit vorba de punere pe piață a vaccinurilor și medicamentelor. Acum, Uniunea Europeană va modifica legislația farmaceutică pentru a reuși să aducă pe piață substanțe experimentale, de asemenea și pentru programe de vaccinare în masă, fără riscul de a răspunde de eventuale încălcări ale drepturilor de sănătate. Obiectivele, așa zisele obiective, spun că se urmărește promovarea inovației, în special pentru nevoile medicale pe care le-am văzut deja în pandemia de COVID. Ei vor să ofere un cadru legislativ flexibil care să ofere posibilitatea de punere pe piață, așa cum s-a făcut pentru vaccinul de COVID-19, în cazul unei urgențe, putând fi posibilă și o autorizare de urgență a acestor medicamente și substanțe netestate. Așadar, trebuie să luăm măsuri de la nivel local, la nivel național și la nivel de Uniune, pentru că ceea ce se va face și ceea ce continuă să facă, de fapt, este o infracțiune. Vreau să vă aduc aminte că doar în septembrie anul acesta s-au introdus fatalitățile ca potențiale efecte adverse ale vaccinurilor COVID-19, cu toate că existau aceste informații. Chiar și când s-a făcut partea de studii clinice, așa cum s-a făcut ea, s-a observat că exista riscul și de moarte. Acum vreau să îmi închei intervenția spunându-vă că există două acțiuni pentru anularea acestor autorizații de punere pe piață pentru cele două substanțe care sunt acum la nivel european. Se poate face apel, dar există o problemă. Am descoperit că
judecătorul care se ocupa de cazul de care m-am ocupat eu. Ne-am luptat împotriva Comisiei Europene. Acest judecător care se ocupa de cazul nostru era șeful cabinetului Comisiei Europene care se ocupa de această problemă a sănătății. Și, practic, a fost influențat atunci când a venit vorba despre deliberarea în acest caz pe care l-am adus noi în instanță. Și vaccinul, încă o dată, a fost adus pe piață fără dovezi, în calitate de produs avansat, inovator și terapeutic. Așadar, există problema aceasta că judecătorii nu sunt, de fapt, independenți la nivelul instanțelor europene. A fost un scandal uriaș și vă mulțumesc pentru atenție. I think I pushed the wrong button. Este un privilegiu și o onoare pentru mine să fiu în București, cel mai frumos oraș din lume. Este orașul în care am trăit 18 ani, am studiat, iubesc Bucureștiul. Dar sunt aici datorită acestor giganți ai medicinei și datorită lor am salvat sute de pacienți și aș vrea să vă mulțumesc din inimă. În numele comunității românești din Portland și zonei Vancouver, toți pacienții care sunt vii și trăiesc datorită faptului că ați dorit să împărtășiți din cunoștințele voastre, expertiza și experiența voastră, vă mulțumesc și în numele lor. Astăzi vă voi vorbi despre catastrofe care au dus la frică și panică în timpul pandemiei. Ați auzit mai devreme faptul că frica duce la stres psihologic și sunt strategii care au fost folosite în timpul pandemiei, strategii care să facă populația să trăiască în frică. Sunt numeroase motive pentru care oamenii trăiesc și au trăit în frică. Oamenii se tem de infecții sau oamenilor le-au fost frică că nu primesc tratament la timp. Oamenilor le-a fost frică că ar putea fi izolați, le-a fost frică să nu moară singuri în spitale. Și avem date științifice care ne arată că 90% dintre vizitele doctorilor, între 75 și 90% dintre vizitele făcute de doctori la pacienți sunt legate de stres și, practic, stresul costă industria americană mai mult de 300 de miliarde de dolari anual. Vă imaginați ce sume exorbitante care ar putea fi folosite pentru crearea de școli, construirea de spitale? Frica de COVID este copleșitoare și
Mulți oameni îmi spun, de ce vorbești încă despre COVID? Pentru că, o să vă dau o veste proastă, COVID niciodată nu o să dispară. Pentru că vor fi create din ce în ce mai multe variante ale acestui virus și ce putem face este să învățăm cum să ne adaptăm și cum să ne administrăm tratamentul potrivit la timp și să nu ne mai temem. Dar frica este copleșitoare și extrem de pentru toți. Inducerea fricii în mințile oamenilor duce către tristețe și depresie. Frica cauzează o inversare la nivel neurochimic. Vorbim de serotonină, melatonină și alți neurotransmițători care sunt reduși datorită depresiei. Efectele fricii compromit sistemul imunitar. Nu doar că avem un virus imprevizibil și extrem de mortal, dar avem acum și problema legată de frică, care compromite sistemul imunitar. Frica afectează sistemul imunitar și creierile oamenilor. Frica declanșează gânduri și emoții care transmit semnale în hipotalamus și mesaje către glanda pituitară, care începe să secrete hormoni adrenocorticotropici care stimulează glandele generatoare de adrenalină pentru a elibera cortizol și epinefrină în corpul nostru. Frica crește șansa de a fi loviți de acest virus și scade sistemul imunitar necesar în lupta anticovid. Frica crește hormonul de stres care afectează întreg corpul. Când avem niveluri ridicate de cortizol, de adrenalină, crește presiunea arterială, crește zahărul, glicemia și avem probleme cu sistemul neurologic, avem migrene, avem multe alte cauze. Stresul creează un deficit psihologic uriaș. Și așa funcționează aceste gânduri de frică, pentru că ele trec de pragul din cortex și generează stimuli și o manifestare fizică a acestor declanșatori invizibili, ceea ce ne face să avem o serie de simptome. Frica ne modifică ADN-ul și stresul poate duce la mutații ale ADN-ului și poate duce la cancer. Avem aceste efecte pandemice care se translatează în cauze genetice sau în consecințe genetice, pentru că acestea pot afecta și următoarele generații, pot fi transmise prin gene. De aceea este atât de important să rezolvăm aceste probleme pentru a salva următoarele generații. Frica afectează trilioane de celule din corpul nostru și cea mai importantă este mitocondria și este panoul electric al celulei. Vorbim de nivelul de oxigen care este afectat. Dacă vă amintiți, în timpul pandemiei, cei care au studiat acest virus au depus multe eforturi pentru a ajuta sistemul respirator. Felul în care noi inhalăm aerul, oxigenul, pentru că mitocondriile nu pot trăi fără oxigen. Mitocondriile folosesc energia din oxigen pentru a ne oferi energie, pentru a menține corpul viu. Așadar, frica și stresul afectează toate sistemele. Conduc la boli cardiace, boli degenerative, cancer, boli ale sistemului imunitar, cancer de plămâni, stres psihologic, cauze metabolice. Tot corpul este afectat de această pandemie și de stresul indus.
Avem acum o dublă pandemie pentru că stresul cauzează foarte multe boli în corpul nostru. Putem reduce această frică folosind cel mai faimos protocol din lume. Și aș vrea să vă mulțumesc tuturor celor care ați contribuit la acest protocol. Dacă acești specialiști nu ar fi lucrat, nu ar fi depus eforturi uriașe, eu n-aș fi aici, nu aș fi fost vie, acest protocol a salvat sute de mii de vieți. Să-i aplaudăm pe Dr. Peter McClaw și alți 50 de doctori și experți care se află aici, în această sală, care au contribuit la acest protocol. Am folosit acel protocol și l-am folosit pentru fiecare pacient care a venit în clinica noastră. Și de multe ori pacienții ne-au spus că ne datorează viața. Și eu mulțumesc experților de astăzi, pentru că noi toți vă datorăm viețile, pentru că voi ne-ați împărtășit din experiența voastră, din cunoștințele voastre, din expertiza voastră și mulțumesc încă o dată. Aș vrea să spun că marele eșec al medicinei în secolul 21 a fost acela că nu am avut un program masiv de educație în ceea ce privește procesul bolii, proces indus de acest virus mortal. Nu a existat educație corespunzătoare asupra felului în care acest virus lucrează în corp, sau felul în care acest virus afectează corpul și cauzează inflamații masive, pneumonie indusă de COVID, oameni spitalizați, oameni care au fost supuși unor chinuri și care au murit la aparate, practic, majoritatea dintre ei, 50%. Cum se poate ca într-o epocă atât de avansată în ceea ce privește medicina nouă ne-a scăpat acest element? Astăzi, în această conferință, aș vrea să vă spun, să vă încurajez să vă tratați, să vă duceți la doctorul dumneavoastră. Dacă vă refuză, duceți-vă la alți doctori sau găsiți doctori care să vă ajute chiar în prima săptămână. Acest element este esențial. Inflamația este mama tuturor bolilor. Știm acum că acum avem date, avem suficiente informații să arătăm că felul în care funcționează și felul în care afectează HCQ și vedem felul în care a lucrat ivermectin și primii pacienți care au primit ivermectin, nivelul de oxigen de la 89% a crescut la 93% în mai puțin de 24 de ore. Și asta mi-a dat curaj să tratez pacienții cu ivermectin și HCQ. Avem foarte multe studii care ne arată că aceste medicații funcționează și aduc cele mai bune rezultate. Intervenția rapidă și timpurie funcționează. Și avem un dar de la Dumnezeu pentru a ne lupta împotriva inflamației, un dar organic prin care e important să ne îmbunătățim sistemul imunitar prin consumul de fructe și legume, pentru că acestea au ingrediente active care detoxifiază celulele și care vor detoxifia și curăța corpul și vor menține celulele sănătoase. Este uimitor felul în care Dumnezeu a creat corpul nostru. Ca un calculator. Fiecare celulă este un calculator în miniatură care știe cât potasiu, cât sodiu, cât magneziu, câte vitamina D, câte proteine și câte elemente chimice sau micronutrienți are nevoie pentru a ne menține în viață. Aș vrea să îi mulțumim lui Dumnezeu și să-L aplaudăm. Pentru că fiecare din noi avem această capacitate de a calcula câți micronutrienți sunt necesari, de câți micronutrienți avem nevoie și
Voi vorbi acum despre nevoi spirituale. Le spun pacienților mei, dacă vă tratez, vă prescriu o rețetă, da, vă tratez doar într-o anumită măsură, pentru că mă adresez doar corpului, dar dacă vă adresați spiritului, sufletului, atunci veți fi compleți. Dacă eu nu m-aș adresa și acestor elemente, v-aș trata în mod complex și complet, așadar rugați-vă, pentru că acesta este un medicament real. Și știu că doctorii se roagă pentru pacienții lor în sala de operații. Cunosc astfel de doctori și vorbesc aici de David Levy, este unul dintre cei mai mari neurochirurgi din lume. El se roagă pentru pacienții lui, se roagă cu toată inima. Și vorbim de un grup de doctori pionieri cărora nu le e frică să acționeze. Domnilor și domnilor, suntem chemați astăzi să ne apărăm adevărul, să apărăm adevărul pentru copiii noștri, pentru copilor noștri, pentru viitoarele generații. Până când Domnul va veni, trebuie să luptăm pentru adevăr. Aceasta este chemarea noastră și este cea mai importantă misiune pe care o avem pe această planetă, să apărăm adevărul. Și acestor doctori nu le-a fost frică să spună adevărul și îi cunosc pe acești doctori care au luptat pentru pacienții lor pe patul de moarte și care au apărat cu costul licențelor lor. Așadar, propunerea pe care o avem astăzi, bazată pe date științifice și pe dovezi din literatura de specialitate pentru a preveni catastrofa încă o dată, iată-le, perioada pandemică a fost doar o experiență, dar nu știm când vor reveni aceste vremuri. Nu știm ce ni se pregătește, dar trebuie să fim hipervigilenți și trebuie să fim pregătiți. Și eu cred că trebuie să luptăm pentru intervenții timpurii și protocoale timpurii administrate, timpurii în fiecare clinică pentru a preveni spitalizarea și moartea prematură. Și de asemenea o educație consistentă în ceea ce privește procesul bolii induse de COVID-19. Nu putem să ascundem adevărul de oameni care suferă. Am văzut oameni care mor, am văzut oameni care mor în mâinile mele și i-am ținut de mâini când muream. Nu mai putem să permitem ca oamenii să moară, să sufere. Atunci când avem medicamente, când Dumnezeu ne-a dat înțelepciune și revelații și înțelegere și cunoaștere despre cum putem să-i ajutăm pe acești oameni. Aceasta este medicina pe care ar trebui să o practicăm și medicamentul pe care să-l administrăm, să ne rugăm, să credem în Dumnezeu și să administrăm tratamentele cele mai bune pentru oamenii care suferă. Educația masivă în legătură cu simptomele timpurii este importantă în salvarea de vieți. Este important să ajutăm oamenii să înțeleagă toate aceste cifre și totdeauna le spun pacienților, investiți în sănătate, luați-vă un pulsoximetru, luați-vă un aparat de măsurare a presiunii arteriale, de măsurare a glicemiei și de asemenea să aveți în casă și un nebulizator, pentru că nu știți când veți avea nevoie de el. Paradoxul a fost că timp de ani buni am folosit nebulizatorul în medicină atunci când oamenii aveau probleme respiratorii, dar de această dată a trebuit să colectăm toți nebulizatorii, să-i ascundem de pacienți, chiar și în sala de urgențe. De ce? Este strigător la cer, nu putem să mai facem acest lucru, nu putem să permitem ca acest lucru să mai întâmple. Știm care sunt tratamentele, care sunt medicamentele, știm de ce avem nevoie, trebuie să oferim pacienților ce e mai bun ca să depășească această criză. Aș vrea să mulțumesc doctorului Tyson și doctorului Farid. Ei sunt cei care au avut atât de mult curaj încă de la început și datorită lor
Și eu am avut curajul să ajut oamenii și să încep să tratez oamenii care sufereau de COVID atunci când se spunea că nu există tratament pentru COVID. Am tratat mii de pacienți și primul care a făcut acest pas a fost doctorul Zelenko, ne privește din cer, ne zâmbește și continuă munca. Acestea sunt cărțile mele, sunt mândră de ele, le-am primit, sunt un dar de la Dumnezeu și Dumnezeu nu ne-a dat doar frica, ci și puterea minții și a inimii. Și să nu vă temeți să salvați vieți. Să salvezi o viață înseamnă să salvezi o umanitate. Și credința este antidotul fricii. Iar mie nu mi-este frică să vorbesc de Iisus Hristos, pentru că de acolo vine puterea de a salva oamenii, să ne binecuvânteze Dumnezeu, să binecuvânteze România. Și ar trebui să spun ca Dumnezeu să binecuvânteze și Statele Unite și să binecuvânteze întreaga lume. Mulțumesc! Let me just work out how to operate my... Dați-mi voie să văd cum funcționează prezentarea mea PowerPoint. It's not entirely clear to me what... Nu mi este foarte clar ce instrumente să folosesc, dar aș vrea să încep prin a mulțumi organizatorilor pentru că m-au invitat să vorbesc astăzi. Sunt doctor pensionat, m-am născut cu 3 săptămâni înainte de Anthony Fauci, care și dânsul s-a pensionat. Aceasta este o imagine cu Eric Arthur Blair și George Orwell, care a scris faimoasa carte 1984. A fost și anul în care Fauci a fost denumit președinte al NIAID. Trying to move this forward. Orwell said it was a... Orwell, un mare înțelept, a spus, desperia faptul că oamenii care sunt atât de ignoranți au atât de multe influențe și dacă libertatea înseamnă ceva, înseamnă dreptul sau se referă la dreptul de a spune oamenilor ce să facă și să le spui ceea ce nu vor să audă. Cu cât mai mult se îndepărtează o societate de la adevăr, cu atât îi va urâ pe cei care spun adevărul. Și vorbim de conflicte de interese. E important să vorbim puțin de psihopatie și sociopatie, pentru că am petrecut mulți ani studiind aceste fenomene și vorbesc de un caz din Italia, o deviere de la justiție datorită apariției acestui fenomen de psihopatie. Am scris 2 cărți despre vitamina D3 în pandemia indusă de COVID-19. Puteți să le descărcați de pe internet gratuit. Aceasta este cartea. Acesta este site-ul de pe care o puteți descărca gratuit. Și aceasta este coperta cărții în care se explică semnificația celor propuse. Bill și Melinda Gates. Nu știu multe despre Melinda, dar știu multe despre Bill. Și unul din interesele mele este impactul global. De ce mă interesează acest impact? Cred că aceste personalități au un impact
masiv asupra populației globului și vorbim de o influență masivă. S-a vorbit foarte mult despre poluare la nivel stratosferic și vaccinarea speciei până la deces, de asemenea inserarea unor substanțe în ADN și modificarea genomului. Și vorbim de un precursor vitaminei D3 și de hidrocolesterol, care este un precursor atât al vitaminei D3 cât și al colesterolului. Iată cum are loc reducerea vitaminei D în organism. Aici avem un grafic care ne arată o imagine cu ultraviolete și un nivel de radiere, cum se formează aceste celule, formațiuni de celule. Vitamina D intră în sânge și ajunge în ficat. Calcifediol nu este activat, însă se formează un rezervor de sânge. Și ce fac eu aici este o educare primară. Fiecare copil ar trebui să cunoască aceste date, felul în care acționează vitaminele. Iată cum au loc formațiunile de vitamina D3. De asemenea, avem H2D în proporție de, în cantitate 1250. Trebuie să înțelegem cum funcționează acest element. Vedem aici o imagine a procesului. Vedem pe partea stângă. Am cercetat recent faptul că aceste procese sunt foarte importante. De desubt vedeți receptorii de vitamină D. Modul simplu de a privi acest proces, receptorii de vitamina 3 eliberează receptori de retinol, vitamina A, de asemenea, interacționează cu vitamina D prin cei doi receptori la nivelul genomului și acest mecanism controlează 3% dintre genele noastre, adică 1000 de gene. Este un mecanism complicat, nu trebuie să intrăm în detalii, dar vedem partea dreaptă, receptorii de vitamina A și de vitamina D, cum colaborează și cum se unesc cu ADN-ul într-o anumită proporție. Și aici avem câteva imagini grafice. Dacă vă uitați la cifrele din partea dreaptă sus, vedeți că vitamina D se asociază pe de-o parte și dă răspuns rapid. Și este important acest proces în ceea ce privește penetrarea virusului, dar mai există o modalitate care duce la un răspuns la nivelul genomului, dar nu trebuie să știți detalii, trebuie să înțelegeți că receptorii de vitamina D și ei activează vitamina A și au evoluat de milioane de ani și au intrat în funcțiune mult înainte apariției scheletului, formării scheletului. Sigur, și zincul este implicat. Vitamina D acționează cu vitamina A și acționează de asemenea implicând zincul. Zinc este un mineral.
Haideți să facem o diversiune, să ne uităm puțin la mamifere. Ce avem în comun? Hai să vedem primul mamifer. Acesta este un liliac. Și acesta este un pangolin. Sigur, primele mamifere zboară, n-au nevoie de vitamina D pentru că pielea este implicată în procesul zborului, dar este foarte interesant și am menționat și în carte că solții de pangolin sunt remediul numărul 1. Sunt folosiți ca remedii în China și practic aceste animale sunt adesea folosite în medicina chinezească pentru că sunt foarte eficiente în stimularea vitaminei D. S-au făcut experimente în laborator care au creat forme de coronavirus artificiale pe baza acestor mamifere și s-a încercat inserarea în pangolin și în liliac acestui virus. Am fost interesat foarte mult timp de vitamina D, dar am lucrat și în echipă. În 2000, martie, cu echipa de specialiști, am realizat că toți doctorii care mureau în Marea Britanie păreau să fie oameni de culoare, care lucrau mai mult decât ceilalți doctori din Marea Britanie și care nu beneficiau de vitamina D atât de eficient. Vorbim de 26 de doctori din Marea Britanie care au murit chiar la începutul crizei pandemice. 25 erau de minorități africane, persoane de culoare. Imunitatea naturală este o serie de mecanisme adaptative care au evoluat pe parcursul a miliarde de ani pentru a dezvolta rezistența externă și internă față de microorganisme destructive de toate tipurile și față de celulele mutante ale acestora. Vreau să vă spun câteva lucruri despre felul în care acționează vitamina D ca hormon, pentru că unul dintre aspectele cele mai interesante este că ai nevoie de suficientă vitamina D pentru a preveni orice fel de infecție. Ce se întâmplă în sistemul de control al glandelor paratiroide? Acestea au nevoie de calciu ionizat, secretă un hormon, PTH, și duc mai departe la eliberarea de HD 1250, care ajunge în intestin și la nivelul oaselor și apoi calciul ionizat eliberează un răspuns la nivelul celulelor și, practic, acest mecanism va duce la hipercalcifiere. Feedback-ul astfel este clar, se închide bucla. Acesta este un sistem foarte lacom, ca să-i spun așa. E practic taurul de pe câmp. Practic, celelalte celule consumă cea mai mare cantitate de 250 HD și trebuie să acționeze sub acest radar al mecanismului acestuia foarte lacom la nivel endocrin și e important să ne menținem la o cantitate de 40-60 nanograme per litru. Avem aici datele și cifrele. Avem nevoie de 1000 de unități de vitamina D o dată pe lună și există aceste medicamente care pot fi luate sub formă de capsule de 2 ori pe lună.
Făceam o glumiță înainte referitoare la taurul de pe câmp, iată și niște vaci să ne trezească un pic din starea de somnolență. Nu trebuie să vă notați detaliile de aici, dar slide-ul actual indică faptul că vitamina D este centrală pentru funcționarea sistemului imunitar. Lucrează prin celulele epiteliale, dendritice, care apoi controlează celulele T. Vedeți aici aceste săgeți care vin de sus în jos. În absența vitaminei D, se produc mulți alți factori inflamatori în organism. În prezența vitaminei D, acest lucru nu mai are loc. Profesorul Trudeau, care o să vorbească mâine, este aici în fotografie, alături de mine. Eram la Haga, în fața Curții Internaționale. În octombrie anul trecut, în mijlocul nostru era avocata Barbara și ne săturasem să mai așteptăm răspunsuri de la ICC referitoare la documentul ce povestește despre originea virusului de COVID și faptul că există în jur de 10 persoane care au creat acest virus patogen împotriva oamenilor. Și ne-am dus atunci la Haga ca să le arătăm că nu suntem doar niște studenți care s-au apucat să scrie tot felul de dosare și să le aducă în instanță și ne-au răspuns atunci. Există un document la această curte internațională, există un număr de referință și deloc surprinzător nu s-au ocupat deloc de reclamația noastră. Dar noi credem că este foarte important ca persoanele care au fost implicate în aceste cercetări care au dus la crearea virusului de COVID trebuie să fie aduse în fața legii. În caz contrar, psihopații, sociopații, oameni cu zero empatie, care sunt de fapt peste tot în jurul nostru, nu o să se oprească din a face rău celorlalți. Așadar, care sunt cerințele pentru o imunitate nenaturală, să zicem așa? Este nevoie să fii un pic psihopat, pentru că ei se bazează pe încrederea oamenilor care au în mod normal empatie. Aceste vaccinuri sunt profitabile din punct de vedere financiar și, din păcate, vor duce la cancere, teamă și multe alte probleme. Haideți să vedem boli care implică o deficiență de vitamina D. Vă invit, dragi colegi din public, să identificați o boală care nu implică imunitatea, care nu implică deficiența de vitamina D. Această vitamină este absolut esențială pentru protecția noastră naturală imunitară. Avem boli inflamatorii sistemice, autoimune, afecțiuni gastrointestinale, inflamatorii periodontită, colită ulcerativă, Crohn și multe altele. Toate sunt listate pe în prezentare. M-am oprit la 10 boli și atât. Iată, pe locul 10 erau bolile osoase, dar există, bineînțeles, și multe altele de natură cardiacă. Așadar, este absolut esențial să tratăm afecțiuni uitându-ne la deficiența de vitamina D, care este de fapt omniprezentă. Sunt foarte multe persoane care nu își iau suficientă vitamina D, să zicem, de la soare. Cu toții suntem potențial deficienți. Câte persoane de aici și-au făcut o analiză de vitamina D în ultimele 6 luni, ca să vedeți dacă stați bine sau nu? Mâinile sus. Uite, mai puțin de jumătate. E o nebunie. E pur și simplu lipsă de responsabilitate. Nu o să vă întreb dacă v-ați vaccinat,
Dar voi trece la următorul slide. Big Pharma, bineînțeles, susține această deficiență de vitamina D, care, bineînțeles, este legată de distrugerea umanității. Dar există o informație ce ține de evoluția noastră ca oameni. Adică 8% din genomul uman constă în gene retrovirale. Perioada în care noi, ca specie, suntem cei mai susceptibili pentru o deficiență de vitamina D este după un impact al vreunui meteorit. Se pare că acum multe mii de ani a avut loc un asemenea impact care a dus la extinția persoanelor și animalelor din continentul american. Asta e o altă obsesie a mea, partea de istorie, dar iată, acest impact a dus la o perioadă uriașă de deficiență de vitamina D și asta a dus la o selecție naturală în rândul persoanelor și animalelor și incorporarea acestor gene retrovirale. Vitamina D este antiretrovirală. Deficiența de vitamina D este pro-retrovirală. Și eu sugerez că retrovirusurile sunt un stimul uriaș pentru evoluție după fenomene de extinție în masă. Noi am supraviețuit și în trecut a unor asemenea situații, dar dacă nu ne luptăm, iată ce o să ne facă OMS cu aceste vaccinuri. Există vreo limită, domnule Gates, în numărul de vaccinuri? Se pare că nu. Amintiți-vă cum exploatează virusurile deficiența de vitamina D. Virusurile sunt forme de viață parțiale care exploatează sistemele imunitare slabe pentru a se reproduce și a se răspândi și proliferează în ființele care nu au suficientă vitamina D. După folosirea vitaminei D, virusul se autodistruge. Asta înseamnă și că de fiecare dată când vă vaccinați sau pseudo-vaccinați sau când aveți o infecție, nivelul de vitamina D scade și trebuie să îl susțineți. Același argument se aplică și în cazul vaccinărilor multiple susținute iarăși de domnul Gates. Nu vă protejează și dacă v-ați vaccinat, vă rog să nu vă mai vaccinați iarăși. Big Pharma și aceste medicamente sunt iarăși forme de viață parțiale care exploatează sistemele imunitare slăbite pentru a face bani și pentru a se răspândi. Sunt susținute de brevete și proliferează în rândul persoanelor care au deficiență de vitamina D. Dar cum stă treaba cu vaccinurile nucleice? Dacă ce nu știu nu mă omoară, pentru alte persoane s-ar putea ca un virus să fie sfârșitul vieții și un astfel de vaccin. Am scris despre asta în cartea mea. Iată pe Giulia Lucenti, în vârstă de 16 ani, care a murit în pat acasă pe 8 septembrie 2021, la 17 ore după cea de-a doua doză de vaccin Pfizer. Mama ei a insistat asupra unei autopsii care a demonstrat că a avut loc un infarct miocardic ca urmare a vaccinului. Vorbim despre o fată de 16 ani care nu era la risc și este pur și simplu strigător la cer ce s-a întâmplat. La celălalt capăt al spectrului, iată un cuplu, un ex-cuplu. Amândoi erau în vârstă de aproape 100 de ani, erau aproape centenari. În partea de dreapta l-avem pe prințul Philip, care a murit după cel de-al doilea vaccin, cu 2 săptămâni înainte de aniversarea de 100 de ani. Așadar, din păcate, vaccinul nu l-a mai lăsat să ajungă până la vârsta de 100 de ani. Același lucru s-a întâmplat și reginei Elisabeta.
a fost vaccinată de 3 ori, a luat COVID a doua oară de la nepoții săi și, din păcate, a murit la doar 3 zile după introducerea vaccinului Moderna, boosterului, în Scoția. Iată-l pe succesorul lor, care strânge mâna, aș zice cam neștiutor, cu un anume Klaus Schwab în iunie 2020. Cred că probabil regretă această ocazie și întâlnire. Istoria și limitările vaccinurilor. Predecesorii noștri genetici au evoluat fără vaccin, fără să știe despre vitamina D, dar este foarte clar că deficiența de vitamina D și insuficiența au jucat foarte mari și importante roluri în epidemiile și pandemiile anterioare. Așadar, nu se fac foarte mulți bani din această industrie a vitaminei D, dar pandemia de COVID a fost creată și cumva promovată de niște indivizi psihopați, pur și simplu interesați doar de propriul profit. Am făcut niște calcule simple acum câțiva ani în baza cifrelor obținute din industria farmaceutică. Dinainte de vaccin făcusem eu aceste calcule. Am calculat că această suplimentare cu vitamina D ar costa cam 21 de miliarde de dolari. Costul anual se referă la 3 dolari pe persoană pentru 7 miliarde de oameni, mă scuzați, așa am ajuns la suma totală de 21 de miliarde. Banii pe care i-am salva, dacă i-am economisi, dacă nu am crede toate aceste nebunii, ar fi aproape 250 de miliarde de dolari. Încă o dată vă amintesc că cea mai mare mândrie a lui Bill Gates a fost că a investit în această pandemie și răspunsul la pandemie miliarde de dolari pe care și-a obținut de 10 ori înmulțiți de la companii precum Moderna și altele producătoare de vaccine. Așadar, COVID-19 a fost pur și simplu ca un studiu pe cobai efectuat de bogații lumii pe persoane empatice și credibile. Încă o dată vorbim despre niște sociopați tentați și motivați doar de profit, care au plătit și au mituit toate sistemele ca să închidă ochii. Sunt un pic mai bătrân decât Anthony Fauci și pot să spun toate aceste afirmații. O nevoie urgentă este să oferim răspunderea individului ca persoană, pentru că principala infracțiune aici a fost să se facă abuz de biotehnologie fără responsabilitate și acest lucru a fost o exploatare și intimidare și forțare pur și simplă a acestor noi tehnologii pe persoane normale, de rând. Care este soluția? Cea mai simplă este o regândire a sănătății umane cu restaurarea imunității noastre naturale, protejarea drepturilor umane și o refacere a nivelului de vitamina D. Ar trebui pur și simplu să distrugem conceptul de Big Pharma și să ne centrăm pe industrii farmaceutice mai mici. Aproape că am terminat. În stânga este Ștefan Bancel și acești doi sociopați sunt reprezentativi. Bancel este un francez care a lucrat la Biomeria, care își desfășoară acțiunile în Wuhan și a luat brevetul de acolo pe care l-a dus la Moderna, un brevet important pe care îl aveau ei. Era referitor la o substanță și o enzimă
care a fost introdusă în vaccinurile lor ulterioare. Dacă aceasta nu poate să fie numită o crimă, o infracțiune împotriva umanității, mă întreb ce mai este. Și este foarte interesant că cel din dreapta, Burla, de la Pfizer, acum aduce Moderna în instanță pentru furtul acelui brevet. E o nebunie. Iată, cunoaștem oamenii după fapte și nu după vorbe. Iată, în stânga este doctorul Joseph Mengele și în dreapta știți cu toții cine este personajul. Așadar, în ultima mea carte vorbesc despre toate aceste lucruri, v-am zis deja de ea, și ca concluzie, iată, preparate de vitamina D cu concentrație mare, sunt produse în Italia, se cumpără din farmacii, poți să spui și chiar pe o felie de pâine, apoi mai pui un pic de ulei de măsline ca să nu simți gustul și iei acest preparat o dată pe lună. Și iau și calciu de 2 ori pe lună pentru a preveni infecțiile. Din fericire, nu sunt multe persoane obeze aici, dar dacă suferiți de obezitate, trebuie să luați acest calcifedril și să vă faceți analiza pur și simplu de vitamina D. Nu costă atât de mult, în Regatul Unit se cumpără chiar kituri de la farmacie care te lasă să îți măsori nivelul de vitamina D chiar la tine acasă. Iată, dacă vreți să descărcați varianta PDF în mod gratuit, o găsiți pe acest site. O puteți descărca în engleză sau în italiană, pentru că avem cartea tradusă și în limba italiană. Și ultimul slide. Acesta este. Un artist de-al meu, un prieten, Jeffrey Free, a desenat aici o ilustrație drăguță care ne arată vitamina D3 care se bucură de un pahar de vin roșu și soare. Vă mulțumesc mult pentru atenție! Bună ziua! Mă simt foarte onorată pentru această invitație la acest extraordinar summit. Am venit în fața noastră să vă prezint experiența mea de medic de familie în legătură cu această pandemie și eventual să vă sugerez niște posibile opțiuni de tratament. După cum se știe, deci această pandemie a fost cea mai studiată pandemie de pe Pământ. Ea a început în orașul Wuhan, în China, în decembrie 2019, unde, culmea, lângă un laborator de microbiologie, și s-a răspândit foarte repede de-a lungul întregului glob. A creat nenumărate controverse. De exemplu, în momentul, deci pe 5/7/2023, pe site-ul Organizației Mondiale a Sănătății se arăta că era un număr de 767.726.861 de cazuri confirmate și doar 6.948.764 de persoane decedate și 13.461.820.932 de doze de vaccinuri administrate.
Bineînțeles că întotdeauna ne-au prezentat cifre absolute, asta ca să ne impresioneze, dar dacă calculăm un procent, acestea reprezentau, de fapt, 0,9% mortalitate. Deci, pentru un așa mic proces, un așa mare arsenal, aici este un grafic în care arăta mortalitatea, care se suprapunea peste cazurile, deci sinusoidele peste cazurile peste cazurile confirmate, unde se vede, culmea, o creștere în decembrie 2022, deși apăruse vaccinul. În țara noastră, primul caz a apărut în județul Gorj, la un cetățean care se întorcea din Italia. În ciuda tuturor măsurilor luate de Guvernul României, acest virus a răspândit repede, dar nu a avut o rată de mortalitate care să depășească 2,26%, deci o rată de vindecabilitate destul de mare. Aici este un slide în care se arată cele două picuri vârfuri ale pandemiei, adică în special iarna, și repartizate pe grupe de vârstă. Bineînțeles că persoanele active, copiii și studenții erau mai numeros infectați. Acum, situația mea de la cabinet. Deci, între martie 2020 până în 15 octombrie 2023 am avut 499 de cazuri, dintre care 10 persoane decedate în acest interval, dar care aveau comorbidități și, în general, erau spitalizate. Deci, tot așa, o rată de 2%, similară OMS-ului. În 2020 am avut 77 de cazuri monitorizate din 2000 de pacienți, deci asta a însemnat cam 3,85%. O singură persoană decedată, un tânăr de 49 de ani cu diabet și puțin obezitate, dar din păcate s-a panicat, n-a vrut să-mi asculte, să-mi urmeze schema și atunci s-a internat în spital și acolo au avut grijă de el. În 2021, 142 de cazuri, asta însemnând cam 7,1%, și 2 persoane decedate la 2-3 săptămâni după infecție, o persoană de 67 de ani care avea un cancer pulmonar și o altă persoană de 92 de ani cu un carcinom bazocelular care a refuzat orice tratament. Din păcate, acesta a fost unchiul meu. Vreau să spun că mă duceam la dânsul zilnic și am observat cum acel carcinom a crescut într-o progresie geometrică. În 2022 am avut, deci după instalarea vaccinării, culmea, 237 de cazuri, adică 11,85% și 2 persoane decedate. O persoană de 80 de ani cu un Alzheimer, cu hipertensiune, cu un accident vascular cerebral și o altă persoană de 70 de ani, o femeie cu un cancer gastric în spital, internată în spital. În 2023, până acum, doar 43 de cazuri, adică reprezentând 2,15% și 3 persoane decedate. 3 triplu vaccinate, din păcate tata, mama și o mătușă de-a mea nașe de botez, care n-au vrut să mă asculte și s-au vaccinat, și 2 persoane nevaccinate, una cu un Alzheimer și una cu probleme cardiace. În anul 2020, deci acesta este graficul, se observă cum în perioada pandemiei, în perioada de situații de urgență, da, normal, dacă stăteam ascunși și, în fine, în casă, deci cazurile au fost mai puține la început, dar se observă cum în toamnă au început să crească. De asemenea, în 2021, cele 2 valuri, în februarie, în martie și în septembrie-noiembrie. Din anul 2022 am început să fiu atentă și la aspectul vaccinat-nevaccinat. Se observă cum, într-adevăr, persoanele vaccinate sunt cazurile de persoane nevaccinate sunt un pic mai multe, dar
dar și numărul de persoane vaccinate sunt mult mai puține. Oricum, vă spun că manifestarea celor... Deci, oricum, toate persoanele nevaccinate s-au vindecat și cele vaccinate s-au vindecat în principiu, dar nu am observat că au făcut forme mai ușoare. În anul 2023, tot așa, cu un val în iarnă și un val acum în toamnă. Să vedem de ce a fost acest val. Uitați, pentru că cineva acolo sus ne iubește și ne-a speriat aproape zilnic, începând cu 11 septembrie când au început școlile și apoi pe 25 septembrie când au început și facultățile. În 26 chiar și mie mi-a ieșit testul pozitiv. Deci, uitându-mă pe site-ul OMS-ului, am observat că mortalitatea deci se menține la 1,97%. Și deci nu înțeleg pentru ce această mare investiție pe vaccinare. În fine, aceasta este protocolul oficial al Ministerului Sănătății, prin ordinul 487 pe 2020, schema de tratament al COVID-ului presupunea să le dăm paracetamol, și alte simptomatice, în care puteam fiecare să alegem ce doream pentru cazurile ușoare de urmărit la domiciliu. Pentru cazurile mai grele, bineînțeles că în spital primeau antivirale, hidroxiclorochină și în cazuri foarte grave chiar tocilizumab, adică anticorpi monoclonali, făcuți tot de Pfizer. În principiu, eu le dădeam pacienților mei o hârtie pe care le scriam informații despre cum se apără organismul. Și le spuneam așa, prima linie de apărare a noastră sunt celulele de apărare, limfocitele pentru virus, neutrofilele pentru bacterii, eozinofilele pentru paraziți. Dar aceste celule înglobează microbii, se autodistrug și deci acționează ca niște celule kamikaze și atunci, scăzând numeric, organismul aruncă în joc cea de-a doua linie de apărare a organismului, adică febra. Așa cum gospodinele, de exemplu, în bucătărie, fierb alimentele ca să le sterilizeze. Iar a treia linie de apărare a organismului este producerea de mucus. Așa cum bravul nostru voievod invita turcii în mlaștina de la Călugăreni, așa și organismul produce mucus ca să creeze o barieră de protecție între germeni și mucoasă. Deci, aceste superbe mecanisme de apărare al organismului nu trebuie date în cap, ci ajutate. Și cum facem asta? Pentru prima linie de apărare, deci putem lua medicamente care să stimuleze creșterea de celule de apărare, cum e oscilococcinum, care s-a observat că crește producerea de limfocite. Se iau cam 50 granule de 3 ori pe zi, 3 zile, o dată pe săptămână. Echinacea sau chiar propolis cu echinacea și vitamina C, cu acțiune antivirală, care ajută și în creșterea numărului de neutrofile. E bine să se ia 2 capsule de 3-4 ori pe zi. Aceste medicamente, bineînțeles că este bine să se ia și preventiv, când nu sunt simptome. Pentru a doua linie de apărare, febra, le recomandam să-și aerisească camera, să folosească cerceafuri umede și în ultima instanță metamizolul pentru febre peste 39,5, în dozele cât mai mici posibile. În niciun caz nu recomand să se ia nurofen, răceală și gripă, între ghilimele, sau paracetamol, pentru că aceste medicamente, în ciuda faptului că reduc într-adevăr puțin febra, distrug celulele de apărare a organismului, blocând producerea lor la nivelul măduvei. Deci, în consecință, dacă veți lua antibiotice, acestea distrug flora intestinală și veți avea nevoie și de probiotice și de antifungice și tot așa.
Pentru a treia linie de apărare, recomandam să se consume cât mai multe lichide și să se umidifice camerele, să se ia mucolitice sau expectorante, în niciun caz antitusive sau antisecretolitice. Ce este, de fapt, SARS-CoV-2 virus? Este un ARN virus provenit din coronavirus family, care nou pregătit în laboratorie, clar, având o proteină S pe suprafață care se loghează de celule prin receptorii de enzimă de conversie, penetrează celule și acolo se pot multiplica și reinfecta alte celule. Deci, atunci m-am gândit așa, să recomand pacienților mei, în primul rând, să nu le fie frică, pentru că Dumnezeu ne-a promis că nu ne-a lăsat boală fără leac și unde să o căutăm decât în natura Lui. Le spuneam așa, în primul rând să iau și lococcinum, propolis, cecoechinacea, imunostimulatoare și antivirale, vitamina C, D3, A și E, ca antioxidanți, imunostimulatoare, mucoprotectoare și protector de membrane celulare. Biomicin pentru copiii sub 7 ani și biomicin forte pentru copiii peste 7 ani. Acesta este un mix de uleiuri aromatice, de cimbru, cuișoare, titri, având un puternic efect antimicrobian, care să se administreze atât în inhalații cât și intern. Homeovox este un complexist homeopatic cu rol antipiretic, antiinflamator și drenor de secreții. Influcitul, de asemenea, este un complex homeopatic cu rol în stimularea imunității și a energiei organismului în general. Formula AC, 5 elemente, este o formulă care detoxifică, este antialergică, imunoprotectoare și are un rol de a curăța organismul de informații străine. Ca antiinflamatoare am folosit coacăzul negru și curcuminul și ca nosod homeopatic, acesta are rol de a inhiba informația virală. Pentru cei care aveau anxietăți, le recomandam să ia remedii precum arsenicum album, aconitum, lobelia inflata, calcarea carbonica, fosforica, fluorica, silicata, pulsatila, orice remediu homeopat care corespundeau simptomelor și ceaiuri de conul de hamei, roiniță, sunătoare, rhodiola, astragalus. Pentru pacienții cu probleme de coagulare le spuneam să ia arnica sau aspirină sau, mă rog, cei care vreau medicamente, Eliquis. Pentru cei cu hipertensiune, îi recomandam să înlocuiască enzima de conversie cu inhibitorii de receptori de enzimă de conversie, tocmai pentru a limita accesul virusului în celule. Pentru pacienții cu probleme de plămâni, le recomandam să ia poligema 3 pentru tuse și poligema 16 pentru plămâni, cu un rol protector împotriva fibrozei pulmonare. Pentru pacienții cu probleme de rinichi sau care se simțeau foarte obosiți și devitalizați, le recomandam să ia ginseng, ginkgo biloba și royal jelly. Pentru pacienții care prezentau suprainfecție, adică febre peste 3-4 zile, totuși, în fine, le recomandam să ia doxiciclină sau azitromicină, claritromicină, sau în ultimă instanță augmentin, pentru că crește incidența candidozelor și este prea puternic și produce o supresie imunologică. Pentru cei care aveau grupele A sau AB de sânge, aceste persoane sunt mai vulnerabile la suprainfecții, pentru că proteina care determină antigenitatea grupei A seamănă cu proteina care determină antigenitatea streptococului și stafilococului și atunci acestor persoane le recomandam să iau și nosozii homeopatici, streptococcinum și stafilococcinum 200 CH, sau și la alte persoane care prezentau suprainfecții cu astfel de microbi. În principiu foloseam două scheme de tratament. Prima, deci pentru persoanele mai devitalizate foloseam 30 CH, prima săptămână, lunea, miercurea, vinerea, a doua săptămână, marțea și duminica, iar din a treia săptămână până la 7-a săptămână, o doză duminica. A doua schemă, pentru persoanele mai cu energie, le recomandam 200 CH, primele 3 zile o dată pe zi, apoi o dată la o săptămână, la 2 săptămâni și apoi o dată pe lună, mai ales celor care aveau grupele A și AB, după cum am mai explicat. Ce sunt nosozii homeopați?
Mă gândesc că sunt foarte mulți în sală care nu cunosc astfel de noțiuni și atunci, pe scurt. Deci, încă din timpul lui Hipocrate existau 3 metode de tratament, și anume metoda tratamentului cu contrarii, adică antiacide, antiinflamatoare, antidiareice, antiemetice, antibiotice, numită alopatie. Altă cale de tratament era folosirea legii similitudinii, adică similarul vindecă similarul. Așa cum cunoaștem din fizică, 2 unde care au aceeași lungime de undă se amplifică, crescând energia și puterea organismului de a se vindeca. Aceasta este legea după care funcționează homeopatia. Iar a 3-a metodă de tratament este folosirea substanțelor asemenea, dar în diverse potențe, numită izopatie. Deci, nosozii homeopati, care se obțin prin diluția și potențarea microbilor sau a secrețiilor produse de aceștia în organismele vii, aparțin acestei categorii izopatie. Conform legii lui Arnold Schulz, la diluții joase, substanțele acționează la fel ca în fizic, cu efect stimulator. Însă, la diluții înalte, potențe înalte, ei atunci au un efect opus, de inhibiție. În concluzie, deci am concluzionat că nosodele homeopate trebuie folosite la diluții minim 15 CH30 sau chiar 200. Pentru a mă convinge și a convinge lumea medicală că, în primul rând, că medicamentul homeopat nu este doar granulă de zahăr și că are efect, fără discuție, excluzând și efectul placebo, am rugat o microbiologistă, Liliana Tuică, să îmi facă în laborator o comparație între cutii Petri cu antibiotice și cutii Petri cu nosodele homeopate pentru diverse culturi. Aici se vede cum este o cultură de Escherichia coli, se vede cum după incubare granulele homeopate s-au dizolvat în mediu și au lăsat deci deci au produs inhibiția infecției respective. Același aspect pentru Streptococcus agalactie, pentru Stafilococul multirezistent. Și aici o exemplificare. De exemplu, fetița aceasta, deci m-a sunat mămica că vrea să vină la mine, dar ieri ieșise testul pozitiv la COVID, bineînțeles, și a început să simte rău, a făcut febră și îmi spune că acum a ieșit și un ulcior la ochi. Are grupa A2. Un alt exemplu de cum și cei vaccinați pot transmite boli și puterea de vindecare a nosodelor homeopate. Deci, în imaginea din stânga, mă dă mesaj mama că de ieri a început să-i se umfle sub ureche, o doare moderat, nu are febră, a avut febră, durere de corp și de cap și tuse acum vreo 3 săptămâni, să aibă legătura cu acel episod, sau că săptămâna trecută s-a jucat cu o fetiță proaspăt vaccinată de roier. Să fie oare oreion? Bineînțeles că am confirmat că da, este oreion, și să ia parotidinum, fiind nosodul homeopat din virusul urlian. A doua zi mă sună că și îmi spune, ieri i-am dat prima doză de remediu, deci 5 biluțe, iar astăzi deja i s-a desumflat umflătura. Numai după 4 zile de când a început să i se umfle, nici nu mai doare. Pe net scrie că oreionul durează aproximativ 10 zile. Mi-e teamă să nu-i fi inhibat boala, având în vedere că sâmbătă și duminică, până să mă consult cu dumneavoastră, neștiind ce să-i dau, i-au dat, 5 picături de citromicină. Dar și ea a fost foarte mirată de evoluția atât de rapidă. Deci, în concluzie, pandemia asta cu SARS-CoV-2 pur și simplu s-a comportat similar cu celelalte pandemii virale, cu cele 2 valuri, primăvara și toamna. Ca incidență n-a depășit 20% din totalul populației și nicio mortalitate de 1-2% per val, aceasta însemnând deci o rată de vindecabilitate foarte mare, peste 95% din cazuri. În clinica mea, procentele au fost similare. Am observat că pacienții care au folosit schema mea s-au vindecat foarte repede, în 2-3 zile, pe când cei care nu mi-au
folosit schema sau au luat și paracetamol și antibiotice, vindecarea a fost mult mai laborioasă. Pentru cei cu hipertensiune și cu boli de inimă, am observat mari fluctuații de tensiune și de puls, având în vedere deci, ce face COVID-ul și pe unde intră în celulă. De asemenea, am mai observat un risc mare post-pandemic de diabet și o creștere a numărului post-pandemic de diabet, pentru care eu am recomandat să nu mai consume făinoase, în special care conțin gluten, și să ia eventual metforminul sau glicostat. Acum, în perioada, când am fost infectată de COVID, tocmai am urmărit un webinar ținut la Timișoara cu niște medici cardiologi, unde prezentau că au crescut cazurile de amiloidoză cardiacă și, bineînțeles, și renală. Și Pfizer, acum, bineînțeles, vine cu un medicament, cu un anticorp monoclonal care să rearanjeze structura amiloidului, by the way. De asemenea, am mai observat progresia tumorilor și a cancerelor, mai ales a persoanele care suferau deja de această patologie, dar nu numai. De asemenea, am mai observat și o creștere a ratei a avorturilor. Vreau să spun că înainte aveam 6-7 nou născuți pe lună, acum dacă am 1-2 copii născuți pe lună. De asemenea, am mai observat o oboseală și o scădere a memoriei și a concentrării, o îmbătrânire rapidă și, bineînțeles, morți subite, post-vaccinale și post-infecție. Vă mulțumesc pentru atenție. Thank the very honorable. Bună ziua, aș vrea să mulțumesc legiuitorilor și tuturor celor care au organizat acest eveniment. Au făcut o alegere înțeleaptă, pentru că în România oamenii sunt din ce în ce mai conștienți de ceea ce s-a întâmplat în perioada COVID. Politicienii, doctorii, oamenii de știință vor să vadă binele, să promoveze binele și să lupte împotriva acestor atacuri pe care le-am resimțit în ultima perioadă. Așadar, o să-l invităm practic, avem aici oameni de știință cu cariere excepționale, oameni care au predat în universități celebre. În 2020, eu am fost parte din aceste echipe, am lucrat la urgențe și practic m-am confruntat cu pacienți internați în situații de urgență și chiar și atunci când spitalele erau pline, oamenii mureau aparent de COVID și nu numai. Am studiat foarte mult despre coronavirus, despre vaccinare, despre imunologie, teste pe PCR și ce am aflat este că oamenii au fost mințiți și, din păcate, ce, în mod normal, era pentru mine o carieră științifică bazată pe dialog. Ca doctor în Canada m-am confruntat cu multe situații problematice. Sigur, în Canada poți să câștigi bani frumoși din această carieră, dar este important să respecti niște principii. Înainte de a mă simți atacat, am renunțat la tot ceea ce făceam, mi-am vândut casa și de atunci
Am încercat și am luptat pentru adevăr și sunt bucuros să fac parte din această echipă de doctori care luptă în continuare pentru adevăr și pentru restabilirea binelui umanității. COVID-19 și injecțiile care au venit ca experiment genetic, vaccinurile dezvoltate nu au adus beneficii substanțiale. Practic nu au combătut infecțiile, nu s-au comportat ca vaccinurile care au fost puse pe piață în toată istoria de până acum. Nu au adus practic niciunul din beneficiile dorite și din opinia mea au avut loc multe fraude. De asemenea, eficacitatea în vindecarea atâtor pacienți a fost una foarte redusă. Și vom demonstra aici, iată, câteva cazuri. Vedem mecanismul prin care virusul intră în corp, în organismul unui nou-născut, ca și calul troian, care aduce, practic, o armată în o întreagă fortăreață. Așa se întâmplă și cu materialul genetic penetrat de acest virus, inoculat chiar și prin vaccin, și vedem modificări la nivel ADN în cadrul celulii umane. Experimente făcute pe maimuțe care ne arată un impact redutabil, avem efectele adverse. Sunt foarte multe decese cauzate conform datelor statistice din Statele Unite. Toate vaccinurile pentru toate bolile de 30 de ani încoace sunt combinate și în primul an au cauzat mai multe morți decât toate acestea la oaltă. Așa cum veți vedea, și mă voi concentra în prezentarea mea pe COVID. Înainte să vorbesc despre eficacitate, cred că acest cuvânt nu este bine folosit pentru că nu știm încă, practic, care sunt toate consecințele vaccinului, dar să verificăm un pic eficacitatea. Să uităm de decese, să uităm de efectele adverse, cum putem reduce riscul infecției cu COVID. Aș vrea să vorbim un pic despre predictibilitate. Ce anume poate fi previzibil? Și sunt membru dintr-o organizație formată din oameni de știință care, iată, studiază aceste date. Avem un material video. Înainte să apară campania de vaccinare în 2020, de ce atâția doctori și oameni de știință din lume, și eu de asemenea, am fost persecutați financiar și social atunci când am avertizat publicul în ceea ce privește aceste vaccinuri? De ce? Pentru că am susținut și am crezut că sunt ineficiente. Eficacitatea prezisă acestor vaccinuri încă de la început a părut să fie foarte redusă. Colegii de asemenea vă vor da mai multe detalii și vorbim de disfuncții la nivel imunitar și de asemenea posibile îmbolnăviri de cancer și multe alte efecte. Iată impactul pe care vaccinurile ar putea să le aibă. De asemenea, nu a fost descrisă și nu au fost descrise clar beneficiile vaccinului. Eficacitatea încă de la început s-a dovedit a fi foarte redusă. Așadar, mulți dintre noi am fost reticenți.
Prima cercetare a fost făcută pe animale și s-au făcut experimente cu vaccinuri pe aceste animale și au fost rezultate foarte proaste. S-a descoperit că sunt mai multe efecte secundare față de avantaje, multe boli și o rată ridicată de deces. În al doilea rând, aceste injecții care au fost numite sau denumite drept vaccinuri împotriva COVID-19 s-au folosit tehnologia RNA și de asemenea s-au demarat multe experimente atât pe animale cât și pe oameni care au demonstrat niveluri foarte scăzute de eficiență în pofida acestei tehnologii. Și iată, aș vrea să mulțumesc unor colegi care au fost implicați în aceste cercetări. Și aș vrea să vorbim puțin despre anticorpi. Practic a fost violat un principiu important în ceea ce privește vaccinarea, și anume opțiunea. A fost pusă o presiune foarte mare pe vaccinare, dar efectele, așa cum le-am văzut, au fost reduse, efectele benefice. Un alt motiv, și aici avem un articol pe care Paul Alexander l-a publicat în ceea ce privește importanța sistemului imunitar și dezvoltarea acestuia, în special pentru copii. Copii care au fost amenințați de aceste vaccinuri au fost puși în pericol și dânsul a prezis că vaccinul ar putea să aibă o eficacitate negativă și anume că ar putea să răutățească lucrurile, nu să le îmbunătățească. Și nu are rost să ne gândim că bugetul Big Pharma de miliarde de dolari, iată, nu ar fi putut să ajute în prezicerea acestor efecte negative. Așa cum a spus și doctorul Malone, au fost foarte multe interese implicate. De aceea, de la început, am considerat că este o idee rea să ne uităm puțin la fapte, la dovezi, din perspectiva producătorilor. Ce dovezi avem în ceea ce privește eficacitatea acestor vaccinuri? Să ne uităm un pic la Pfizer. Practic, cercetarea nu a fost proiectată încă de la început să verifice nivelul de eficiență în ceea ce privește pacienții din spitale. Nu s-a putut face un asemenea studiu încă de la început. A fost practic efectele adverse nu au putut fi urmărite și practic au fost chiar sesizate foarte multe efecte secundare. Grupul de control care nu a fost vaccinat a arătat rezultate mult mai bune față de cel vaccinat. Astfel, foarte multe cazuri de îmbolnăviri nu au fost raportate, înregistrate. Mulți pacienți cu alte afecțiuni au fost diagnosticați ca având COVID. Subiecții care au fost vaccinați și care nu avuseseră diagnostic de infecție cu COVID au arătat rezultate mai bune decât ceilalți, de asemenea, incluși în studiu. Vaccinarea a avut un nivel mult mai ridicat de apariție de boli și de simptome. Ignorarea realității, cum că grupul vaccinat a suferit de mai multe boli și dizabilități decât grupul de control,
Iată, survenit în creșterea ratei de deces, Pfizer, practic, a încercat să acopere această ineficiență prin combinarea grupurilor de adulți cu cei de adolescenți și implicarea lor în cercetări ulterioare, dar Pfizer a condus cercetări inacceptabile și nu au fost singurii. Mai multe studii arată un nivel ridicat de simptome în urma injectării cu vaccinul anticovid. Nu s-au raportat multe din efecte. Mulți pacienți au fost incluși în acest studiu de reacții care nu au legătură cu COVID. Moderna, de asemenea, a raportat că vaccinul anticovid reduce infecția cu COVID, însă, cu toate acestea, mulți producători au menționat riscul ridicat al acestui vaccin. Realitatea este una copleșitoare. Rezultatele s-au dovedit a fi mai mult negative decât pozitive și acest lucru nu este normal să continui cu o campanie atunci când ai astfel de rezultate. Este inacceptabil și nu este etic. Este important să reducem riscurile, e important să ne întrebăm în ceea ce facem cât de mult reduc riscuri. Atunci când Pfizer a afirmat că vaccinul produs de ei reduce riscul cu 90%. Au apărut de asemenea reacții din partea cercetătorilor pentru că o reducere relativă de 95% de fapt este o reducere foarte mică a riscului. În mod similar, Moderna a pretins că a putut reduce riscul cu 94,1%, însă de asemenea nu e relevant. Dacă ne gândim la toate aceste practici non-etice despre care am discutat, despre care am vorbit, reducerea riscului de infectare COVID s-a petrecut într-o măsură mult mai mică decât așa cum a fost, cum s-a declarat. Și apar din ce în ce mai multe date și informații în acest sens. Practic, aceste cercetări nu au fost proiectate pentru a duce dovezi clinic relevante. Practic, e important să ne concentrăm pe viitor pe beneficii, pentru că oamenii au fost supuși unor experimente și unor injectări periculoase, ale căror beneficii au fost nesemnificative. Dimpotrivă, a crescut rata riscului la deces și alte afecțiuni. Dar cum rămâne cu datele reale? Pentru că, în ciuda tuturor acestor informații și fenomene cu care ne-am confruntat, rămâne adevărul. Cum putem să facem mai departe? Este important să ne referim un pic la organele de reglementare și la organele administrative, pentru că guvernele au susținut vaccinurile în funcție de principiul eficienței, însă oamenii practic au arătat efecte secundare după o perioadă mai lungă în urma vaccinării, dar unii subiecti 2-3 săptămâni după vaccinare au suferit de afecțiuni grave. Atunci când datele au început să arate faptul că cei vaccinați au suferit de asemenea în continuare, s-au îmbolnăvit în continuare de COVID, oamenii au început să reacționeze și practic, iată un exemplu. În mai 2022, date statistice din Canada au arătat niveluri foarte ridicate ale efectelor secundare în urma vaccinării
și un număr mare de infecții în cazul persoanelor vaccinate, mai mare decât în cazul persoanelor nevaccinate. De aceea, guvernele au început să se oprească din a raporta numărul de infecții în cazul persoanelor vaccinate sau nevaccinate. Iată, avem un articol publicat de British Columbia. Devenise eficient, că nu erau eficiente aceste vaccine. Și toate aceste date au fost transmise mai departe de la nivel de provincie, din toate zonele. Există o diferență între supravegherea activă și guvernare pasivă. Și asta s-a întâmplat atunci la început. Supravegherea sau monitorizarea pasivă se pare că a făcut efectele adverse să dispară, ca prin magie. Iată un erou pentru care sper să vă rugați cu toții. În Statele Unite, persoanele puteau să sune și să raporteze efecte adverse. În Canada nu se întâmpla așa, doar medicii aveau acest drept. Procesul era lung și medicii care încercau să raporteze aceste episoade adverse erau de obicei investigați, disciplinați și adesea li se lua și dreptul de practică. De exemplu, domnul dr. Patrick Phillips din Ontario, Canada, care și-a păstrat coloana vertebrală și etica în timpul pandemiei, a fost acuzat de organismul de licențiere din Canada, i s-a luat dreptul de liberă practică și astfel veniturile. Rapoartele sale pe care le-a creat pentru efecte adverse au fost pur și simplu respinse și s-au lansat tot felul de rapoarte împotriva sa ca persoană, în ciuda faptului că pacienții, niciunul dintre pacienții săi nu se plânsese de nimic. În Regatul Unit, iată, vedem rata infecției de COVID și numărul de spitalizări și morți în rândul celor nevaccinați comparativ cu cei vaccinați. În această perioadă, cercetătorii sau medicii care arătau efecte adverse ale vaccinului erau pur și simplu văzuți ca paria societății, nu erau invitați la diverse întruniri medicale, inclusiv mai mulți colegi de-ai mei care sunt prezenți. Cu toate acestea, ei în continuare studiau și arătau datele ce demonstrau eficiența negativă a acestor vaccinuri. Un studiu realizat în Regatul Unit în iunie 2022, ce a implicat mai mult de 9 milioane de participanți și a comparat date referitoare la BMI, indexul de masă corporală, a descoperit că, în mod surprinzător, observăm un risc mai mare de index de masă corporală crescut după vaccinare și acest lucru este contrar dovezilor raportate de Institutul de Statistică din Regatul Unit. Niște rezultate din Suedia din decembrie 2022, dintr-un studiu denumit Eficiența vaccinurilor de COVID pe o perioadă de 13 luni în timpul variantei Omicron pe populația suedeză. Vorbim despre date de la 9 milioane de suedezi și cercetătorii au raportat conflict de interese și concluzii care erau diferite de datele oficiale. Dar, referitor la eficiența vaccinului, au ajuns la concluzia că oferă o protecție limitată împotriva infecției Omicron, scăzând la 43% protecție la 4 săptămână după injecție și nicio protecție la 14 săptămâni și la 50 de săptămâni după această vaccinare, riscul tău de a muri de COVID creștea de fapt cu 100%. Așadar, datele arată cumva o eficiență negativă împotriva infectării cu Omicron de la săptămâna 14 încolo, indicând că persoanele vaccinate
sunt la un risc mai mare decât cele nevaccinate. În Germania, în toamna lui 2022, a avut loc o criză, un val de COVID la o conferință de oftalmologie. S-au îmbolnăvit majoritatea medicilor și din toate persoanele infectate, toți erau vaccinați. Clinica Cleveland din Regatul Unit angajează mai mult de 50.000 de persoane și majoritatea dintre aceste persoane au fost infectate. Ceea ce vedem aici este că cel mai puțin s-au infectat cei nevaccinați și cei mai infectați au fost din contră vaccinații și vedem de fapt că fiecare infecție crește riscul de infectare cu 17%. Încă un studiu din iunie 2023, tot de la Cleveland, care demonstrează eficiența vaccinurilor actualizate, boosterele. Și vedem încă o dată că persoanele mai infectate au toate vaccinurile la zi. Așadar, dacă și dumneavoastră sunteți în aceeași situație, aveți o posibilitate mai mare să faceți COVID. Cercetările au ajuns la concluzia aceasta foarte importantă, că se cunoaște acum că infecția de SARS-CoV-2 oferă o protecție mai robustă decât vaccinarea. Apropo, copiii au un risc aproape de zero pentru afecțiuni serioase în urma infectării cu SARS-CoV-2 și, de fapt, s-ar putea să capete imunitate pe viață. FDA știa în septembrie 2021 că persoanele injectate cu vaccinul Pfizer aveau un risc dublu de a face infecție decât persoanele nevaccinate. Și asta era deja scris într-un document publicat de FDA din 2021, de pe 17 septembrie. Acest document raporta o rată a infectării cu COVID-19 în grupa de vaccinați de 70 de cazuri la 1000 de persoane, dar doar 51,6 de cazuri la 1000 de persoane care erau original în grupul de control. Nu este real din punct de vedere științific și nu este nici etic să injectezi acești subiecti cu vaccinul anticovid, când persoanele astea cu siguranță ar fi avut o viață mai bună și efecte adverse mai scăzute dacă nu ar fi fost vaccinate. Câteva informații despre lumea reală. Iată ce se întâmplă în Israel. Când Israel a lansat cea de-a treia doză în iulie 2021, nivelul morților a crescut uriaș. În Mongolia, de asemenea, infecțiile de COVID erau aproape de zero până s-a lansat campania de injectare în februarie 2021 și apoi rata infectării a crescut deodată. Iată adevăratul grup de control, populația Amish din Statele Unite. Încă o indicare din lumea reală ce ne vorbește despre efectele negative ale acestei injectări COVID, așa numitele vaccinuri, și toată agenda aceasta ce acoperă COVID, de fapt. Populația Amish nu a participat la această mascaradă, nu au purtat măști, nu s-au distanțat, nu au închis școlile, bisericile, nimic, nici nu au luat parte la campanii de injectare. Persoanele Amish de peste 60 de ani aveau o rată de infectare de 23 mai scăzută decât restul țării. Pentru toate grupele de vârstă, rata fatalității din cauza COVID în populația Amish era cu 90% mai scăzută decât cea a populației generale. Așadar, populația Amish erau grupul de control care nici măcar n-a vrut să fie așa, pentru că au fost nevaccinați. Așadar, dacă am putea să eliminăm OMS, eu aș zice că ar trebui să o facem.
Probabil ar trebui să ne uităm mai des la persoane precum populația Amish, să vedem ce fac și cu siguranță o să ajungem și noi la o rată a infectării cu 90% mai mică la următoarea pandemie. Ce să spunem acum în încheiere? Eșecul acestor injecții experimentale pentru a, nu știu, se comporta ca vaccinuri a fost ceva previzibil. Producătorii și studiile lor erau problematici cu toții, procedurile erau inadecvate și cifrele referitoare la reducerea riscului erau mincinoase. Dovezile din lumea reală ne spune că pe lângă efectele secundare și morțile cauzate de aceste injecții, acestea sunt pur și simplu eșecuri cu eficiență negativă. Așa numitele vaccinuri de COVID au prelungit de fapt pandemia și au crescut riscul de infectare cu SARS-CoV-2. Ce ar trebui să facem? Ar trebui să ne oprim odată cu injecțiile și să facem imediat. Ar trebui să-i tratăm pe cei care sunt bolnavi. Trebuie să-i aducem înapoi pe medicii, oamenii de știință și asistentele, toți ostracizați atunci când au vrut să arate adevărul. Ar trebui să investigăm crimele efectuate în perioada de COVID și să restaurăm drepturile umane și statul de drept. Și, bineînțeles, asta înseamnă, bineînțeles, să investigăm și să ducem în instanță OMS, Organizația Mondială a Sănătății. I'd like to thank some of the many Aș vrea să mulțumesc câtorva giganți din lumea științei, unii alături de noi și oamenii minunați care m-au ajutat. Aș vrea să-i mulțumesc lui Dumnezeu, soției mele și acestea fiind spuse, vă mulțumesc și în limba română. Ladies and gentlemen, Doamnelor și domnilor, avem două anunțuri înainte de a continua cu programul. Vă rugăm să vă lăsați căștile și receptorii pe masă în timpul pauzei și când plecați să îi aduceți înapoi de unde ați luat. Mâine accesul se face în bază de badge. Dacă nu aveți acest document la dumneavoastră, nu veți putea avea acces în Palatul Parlamentului și ca post-scriptum, dacă mai este cineva aici care nu a mâncat, vă rugăm să ieșiți, să vă serviți, pentru că noi vom continua cu programul.